Și sunt aproape 23 de milioane. Dă cineva 25 de milioane, mâine o dau. Adică vreau să-mi scot banii. O să spuneți cui. Trebuie riscat. Câteva 2-3 milioane, nu știu. Că riști 2-3 să iei 50. You know what? Eu am trecut pe multe bombe, gloanțe, mitraliere, toate am trecut, bombe atomice, le-am trecut și unde sunt viu. I'm not leaving. And I remain squarely focused on our dual mandate to promote maximum employment and stable prices for the American people. Today, the FOMC decided to leave our policy interest rate unchanged and to continue to reduce our securities holdings, though at a slower pace. Our restrictive stance of monetary policy has been putting downward pressure on economic activity and inflation, and the risks to achieving our employment and inflation goals have moved toward better balance over the past year. Again, I implore you to remember, fuck your puts, fuck your calls. Jay Powell has you by the balls. God bless my money printer. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. Springfield, they're eating the dogs, the people that came in. It's the people that came in. They're eating the dogs, the people that came in. They're eating the cats. They're eating, You know what? they're eating the pets. I'm not leaving. I'm not leaving. This is, I think, one of the reasons. I'm not fucking leaving. You know, Good thing to say for a city manager. sometimes The show goes on. This is my home. They're gonna need a fucking wrecking ball to take me out. Going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. 'Cause I ain't going nowhere. you know, this is, I think, one of the reasons why. In Manager. you talk about extreme. Oh da, baby! Boom! Suntem live, Seara de Cripto, episodul 64 din sezonul 7. Magie, vrăjitorie, ce să vezi, Bitcoin nu prea e la datorie, deoarece îl vedem în cădere. Momentan 65.772. N-am putut să nu fac live-ul de astăzi, vezi, v-am cruțat data trecută. Data trecută a ieșit destul de bine, deoarece am anulat live-ul, Bitcoin a mers în 69.000, toate bune și
frumoase, ce să vezi, acum Bitcoin ne face figura din nou înapoi în 65.000, 12 zile de foc până la alegerile din SUA. Probabil volatilitatea va crește din ce în ce mai mult în perioada viitoare, nu numai pe acțiuni, dar și pe criptomonede, sau nu numai pe criptomonede, dar și pe acțiuni, deoarece am văzut S&P-ul în cădere, la fel și Nasdaq cu astăzi destul de rapid în zona aia, destul de joasă pentru Nasdaq. Astăzi Tesla are raportările financiare pentru ultimul trimestru și pare că înainte de aceste raportări financiare piețele nu arată bine deloc. Vă salut pe toți, începem în forță ca de fiecare dată. Hai să vă arăt și prețul Bitcoin pe care îl vedeți aici. O să tragem un pic mai la stânga ca să fie toate lucrurile bune. Prețul Bitcoin care momentan 65.739, aspare regiunea asta foarte, foarte importantă de 66.372 și desigur probabil ne întrebăm unde este următorul target. Ei bine, următorul target pentru BTC este în zona asta de aici de 65.004 în primă fază și apoi desigur zona de 63.900, 63.000, unde aici desigur mă aștept la un suport un pic mai bun, adică în regiunea asta de aici mă aștept la ceva suport, ok? Bun. Acum, luna asta momentan nu performează extraordinar, cu toate că nu e nici rău, având în vedere că am mers sub 60.000, am revenit din zona aia de sub 60.000, am urcat în 69.500, chiar aproape eram de zona de 70.000, unde era un target destul de bun peste zona respectivă să încercăm all-time high-ul și n-am reușit să facem asta din nou. Cât ne mai amăgește Bitcoin? Asta este întrebarea. Cât ne mai amăgește și aceste altcoin-uri, deoarece mare parte dintre ele pare că încă nu fac nimic și sunt în zona aia de jos. O zonă foarte, foarte nasoală, o zonă de plictiseală, nu de plictiseală. Vă salut pe toți cei de pe chat, toți cei care vă uitați în reluare, lăsați un comentariu și imediat intrăm în treabă. Partea de earnings-uri va fi din ce în ce mai importantă. Ne referim la earnings-uri ca la aportările financiare pe trimestrul trecut. Vor fi din ce în ce mai multe, mai ales săptămâna viitoare. Vor veni giganții care vor raporta din Nasdaq și atunci vom vedea un pic realitatea. De ce am zis următoarele 12 zile de foc? Deoarece avem aceste raportări financiare, plus la începutul lunii noiembrie avem foarte, foarte frumos, avem datele pe șomaj, iar pe 5 alegerile prezidențiale. Ar trebui să fie vreo 14 zile, având în vedere că vreo 2 zile mai târziu vine și Jerome Powell, care ne va spune dacă cumva mai taie din dobânda aia de referință, care este mult prea sus. Săptămâna viitoare, la final de lună, numai că e final de lună, avem și decizia pe rata de dobânzii din Japonia. Deci se cam adaugă foarte, foarte multe lucruri acum în 12-14 zile de acum încolo și probabil volatilitatea va fi din ce în ce mai mare. Și sus și jos și sus și jos. Am văzut Israelul care cică s-ar pregăti să atace Iranul, adică ar fi pregătiți oare acum înainte de alegeri să facă această mutare și dacă da, pe cine ar ajuta această mutare în care Israelul să atace Iran înainte de alegeri? Asta e întrebarea. Apropo de alegeri, Trump pare din ce în ce mai favorit. Eu nu cred că este atât de favorit pe cât îl dau casele de pariuri. Am mai vorbit despre asta. Cred că alegerile vor fi din nou foarte, foarte strânse. Trump se pregătește din nou să piardă, între ghilimele, zicând că sunt lucruri necurate care se fac pe la secțiile de votare sau pe la baloția, când votează ei pe acolo. Deci se pregătesc ambele tabere, să zicem așa, de aceste alegeri, care eu zic că vor fi interesante, deoarece imaginează dacă ar câștiga Kamala, ce s-ar întâmpla. Trump din nou nu ar spune nu că a pierdut, el crezând că este pe primul loc la distanță de nu știu cât în față, să câștige Kamala. Îți dai seama ce măcel va ieși din punctul meu de vedere. Acum câștigă Trump, rămâne de văzut. Indiferent cine ar câștiga, în mare parte cred că vom vedea un dump și după alegeri. Înainte de alegeri posibil piața să mai regleze un pic, să vezi ceva volatilitate, poate chiar și pozitivă, dar după alegeri posibil să vezi ceva acțiune negativă. Fie câștigă Trump, fie câștigă Kamala. Ține cont de asta, că ar câștiga Trump, nu? Piața deja asta așteaptă. Dacă te uiți la piață, poți să observi că deja asta așteaptă. Așteaptă un câștigător. Trump ar fi, deoarece dacă te uiți la asset-urile astea
asta și la bursă și la toate care deja au crescut și poți să zici, bă, e un fel de priced in pentru acel câștigător care ar putea fi Trump, ok? Și dacă s-ar întâmpla, desigur, piața ar avea o corecție. Dacă ar veni Kamala, ar fi o surpriză în momentul de față pentru piețe. Știm foarte bine că piețelor nu le place surpriza, deci corecția ar putea fi din nou pe masă dacă câștigă Kamala. Deci oricine a câștigat, probabil vom vedea o corecție, nu asta pe care o vedem acum, probabil asta se va mai regla înainte de alegeri, ci după alegeri. Bun. Dacă sunteți special, lăsați un comentariu. Mulțumim pentru tot ceea ce faci, zice Chis aici, salutare tuturor, zice Alina Burlacu, nu uitați să rupeți butonul de like dacă sunteți aici pe live, desigur, așa puteți duce acest live foarte, foarte sus în algoritm. Bun, hai băieți, băgați bani, zice Raul Dobre. Cum vrei, Raul, să crească prețul dacă nu bagi bani, nu? Asta este întrebarea. Din nou, nu te obligă nimeni să bagi bani, fă asta numai dacă știi în ce investești. Bun, hai băieți, băgați bani aici, bun, la 65.190, MA 100 la 4 ore și MA 200. Imediat facem analize pe grafic și se vede un pic, se vede oare un pic mai întunecat sau mi se pare mie? Habar n-am, camera asta mai face figuri câteodată. Mihai M zice comentariu aici, Zen Motors cumva, nu știu, plânge sau ceva aici, nu știu neapărat dacă ăla e emoticonul, eu nu zice că am de like, trebuie să bagi bani, să faci bani. Dacă ești aici pe chat, lasă un comentariu, în prima parte vreo oră să zicem așa, discutăm despre chestii care poate s-au mai întâmplat, chestii cât de cât relevante, facem și overview pe piață, ne uităm un pic la ce ne putem aștepta astăzi din perspectiva raportărilor financiare pentru Tesla, care pare că Tesla încă n-a vândut Bitcoinul respectiv, deoarece putem să-i urmărim. Am văzut portofelele lor pe Arkham, au mutat ceva din acei Bitcoin, dar pare că nu i-au vândut. Ar fi destul de negativ dacă am vedea că Tesla a vândut din Bitcoin ea și Elon a făcut cumva mutarea negativă în ceea ce privește Bitcoin, dar nu cred, cel puțin nu momentan. Bun, salutare, Daniel, președinte, zice Leo aici, e-gold încă e la 24-25 $, n-a făcut absolut nimic, cel puțin momentan. Întunecat viitorul pentru cripto, zice Kenny Stresu. Asta da, mi-a plăcut, dar nu cred că este atât de întunecat pe cât crezi. Tap cu like, taxe pe cripto la 42% în Italia de la anul, zice Alin. Da, nasol. Acum, dacă sunt taxele prea mari în Italia, ce poți să faci? Să nu retragi în Italia și când vrei să retragi în altă țară. Cam asta ai putea să faci. Bun, salutare, Forța Jack, zice Smoke Black aici. Lăsați comentarii cum vedeți voi perioada asta. Nu știu, e cumva inconfortabil pentru voi această perioadă. Credeți că este o posibilitate de reacumulare din nou? Am văzut Ethereum care un pic scosese și ea capul peste zona aia de 2600, testează chiar 2700 și imediat a venit corecția pe Bitcoin. Pare că e un zid acolo invizibil care nu lasă piața să urce și pare că de îndată ce Bitcoin urcă spre zonele superioare e doar ciop. Momentan asta am stat de vreo 7 luni de zile, cred eu că se va termina mai devreme sau mai târziu. Acum, ETF-urile tot au cumpărat, chiar și în zilele în care eram cu outflow-uri, BlackRock cumpăra ETF-ul respectiv al celor de la BlackRock, deci din punctul ăsta de vedere stăm destul de bine, a zice, și la un moment dat probabil vom vedea un supply shock. Când rămâne de văzut, e doar o chestiune de timp aici pentru Bitcoin, pentru a merge mai sus. Deja am văzut aurul care a mers spre 2700 și ceva. Era ultima oară un pic de negativ acolo, a zice, având în vedere că aurul a urcat atât de rapid și DXY-ul care a urcat atât de repede. Dar înainte de alegeri știm foarte bine că sunt momente imprevizibile și de obicei avem fie aurul, fie DXY, fie împreună care urcă. Acum a urcat împreună, numai că a urcat împreună, am văzut DXY, am văzut aurul, am văzut Nasdaq, am văzut S&P 500 și Bitcoin urcând toate împreună. Deci ceva acolo e un pic putred, probabil ceva se va întâmpla, adică nu vor fi niște alegeri fără scântei. Cel puțin așa le văd eu. O scânteie acolo va ieși de undeva. Fie Israelul va mișca, fie Trump va pierde și nu va recunoaște alegerile, fie va veni Kamala cu ceva să-l bage la pârnaie pe Trump, fie ceva probabil va mișca și asta ți arată aurul, ți arată și DXY un pic în ultima perioadă pe urcare. Deci nu vor fi niște alegeri boring în niciun caz și vom avea ceva, acțiunea asta este clar, plus totul ce se adună. Am mai vorbit de Japonia,
cu dobânda de referință la final, cu FOMC-ul imediat după, toate astea se adună într-o volatilitate destul de mare. Acum am fi vrut Bitcoin să meargă în all-time high sau măcar aproape de all-time high înainte de alegeri, ca să aibă, să zicem așa, de unde pica. Acum încă nu este târziu, mai avem, cum am mai zis, 12 zile, în care 12 zile se pot întâmpla multe, mai ales în sfera de cripto aici, ok? Bun, dacă câștigă Trump, eu zic că este net pozitiv pentru următorul an, pentru cripto cel puțin, deoarece reglementările vor fi mai puține și mai ok pentru cripto. Dacă va câștiga Kamala, probabil vom vedea o incertitudine destul de masivă, 3, 4, 5 luni de zile și atunci poate performanțele nu vor fi atât de mari. Bun. În targeturi pentru Tau ne uităm imediat. Ați văzut că SUI a făcut pullback, TIA vine de blocarea aia pe, cred că pe 30 la final de lună, 28-30 din câte țin eu bine minte, vine de blocarea respectivă pentru TIA. TIA n-a urcat în $8 și vreau să văd spre $8, a arătat destul de bine și azi și ieri, numai că acest picaj pe Bitcoin îți dați seama că n-a ajutat deloc TIA. Am și plan pe TIA după deblocarea respectivă, dacă rămâneți aici vi-l zic imediat, nu renunț la TIA nici măcar după deblocarea de la final de lună. Dius i-a dat aici 50 de ani în membership, rupeți aici comentariile, vi le arăt și vouă, rupeți rău comentariile aici. Poate primiți membru. Între timp aveți butonul de like aici. Nu uitați că avem un sponsor pe canal, cei de la XFi, ok? Cei de la XFi sunt aici sponsor pe canal și le mulțumesc pe această cale că sunt sponsor. Aici aveți linkul lor în descriere. E un exchange de criptomonede românesc de versiunea 3 prin care puteți desigur tranzacționa criptomonede, cumpăra, vinde și toate cele. Aveți toate linkurile desigur disponibile aici în zona asta de comentarii. Bun, lăsați să curgă comentariile. Acum, întrebarea e, Bitcoin n-a prea făcut nimic în ultimele 7 luni de zile. Cum mai rezistă comunitatea? Adică cum vedeți? Sunteți gata să renunțați? Crezi că nu se va mai întâmpla ca Bitcoin să urce din regiunea asta, deci în sfârșit să facă all-time high și apoi să vină altcoin season, sau credeți că mai devreme sau mai târziu lucrurile se vor regla în ceea ce privește cripto și după ce dobânda de referință va fi mai scăzută, vom vedea ceva acțiune acolo pentru cripto. Bun, tap BTC, e măcel pe chat, lăsați comentarii, încerc să le citesc pe toate la rând. Let's go, zice WW, Justin Alexandru zice BTC, dar suntem gata să renunțăm. No Matter zice, e gata să renunțe. Păi doar atât de rapid renunți la investiții. Bum, zice Marius, bingo. Pentru mine e greu. Andrei, de ce este greu? E greu așteptarea sau e greu că ai investit doar speculativ sau care e greutatea faptului? Plouă cu membrii, zic începuse și el să urce destul de bine, deoarece am văzut, nu știu, cred că nu mai țin minte, în Brazilia sau ceva, a făcut Digital ID, cei de la Zic Sync, ceea ce urcase destul de rapid zilele trecute prețul, numai că acum, desigur, corecție, din nou poate să fie o șansă de reacumulare pentru Zeche în zona aia, dacă vine înapoi spre 10 sau spre 9 sau spre 8, foarte, foarte bun, probabil voi mai acumula, deoarece cred că are o șansă foarte, foarte bună să performeze mai bine decât toate layer 2-urile, având în vedere capitalizarea destul de mică. Abia ce m-am încălzit, mai rezist cel puțin 2 ani cu BTC în felul ăsta, zice IG, nu cred că o să fie nevoie să mai reziști mai mult de o lună, maxim 2 în ceea ce privește BTC, deoarece pare că toate lucrurile sunt acolo pentru ca BTC să performeze mai devreme sau mai târziu, să iasă din regiunea asta și plus dacă face asta BTC și face acel all-time high, am mai vorbit pe live-urile precedente, ar putea fi o oportunitate și pentru altcoin-uri cu dobânzile desigur un pic mai scăzute. When Lambo Sir, ENA e pariul secolului, zice Rafael Bejan, da, mă uit și eu pe ENA, poate pentru o reacumulare, mă uit și pentru ZK pe o nouă reacumulare dacă se întâmplă la Celestia, aș mai vrea ceva reacumulare dacă cumva dump-ul vine odată cu deblocările respective, nu știu, spre 3-4 dolari, m-ar mai interesa din nou, sunt câteva pe care le analizez, ați văzut Pixel și el încerca să urce destul de bine, era una dintre criptomonede despre care vorbeam că e posibil să facă un subsol în perioada viitoare,
încă arată destul de bine pentru zona de subsol și măcar un 30 de cenți la un moment dat. Vorbim imediat și despre asta. Hai și cu ZC mai jos acumulez și eu ceva. Zice, uite, piața din nou, chat-ul din nou este împărțit. Sunt unii care vor ca aceste criptomonede să mai cadă, sunt unii care deja nu mai suportă aceste corecții și acest ciop în ceea ce privește BTC-ul. Piața este împărțită ca de fiecare dată. Ondo aici, Ondo doar sub 50 de cenți. E-Gold ai în portofoliu, am destul de puțin, nu știu, prețul mediu cred că e la 30 și un pic în momentul de față pentru E-Gold. Pe acolo am văzut că E-Gold au conferința aia la care nu o să ajung deoarece o să fiu în Dubai la conferința Binance din Dubai de pe 30-31 și nu o să ajung la cea de la E-Gold, dar sper eu să ajung anul viitor la cea mare din Seul pentru Multiverse X. Dacă era asta conferința mare, aș fi făcut într-un fel să ajung la conferința respectivă Multiverse X. Bun. Dar cred că o să ajungă, cel mai probabil o să fie Andrei Brătucu, nu? La conferința aia, vedem. Bun, se vede ușor întunecat, dar culorile sunt foarte vii, ceva de genul HDR, da, ceva s-a întâmplat, nu știu de ce se vede așa, ceva aici e destul de ciudat, nu știu de la ce, o lumina e un pic ciudată, ceva, se vedea foarte bine înainte să apăs butonul de like, da, e ok, mă vedeți așa un pic mai întunecat, poate și de la hanorac și faptul că e ăsta portocaliu aici, ok? Un pic mai întunecat, plus vine și Halloween-ul, deci e acolo, să zicem, și live-ul ăsta e pe turnanta aia de Halloween, de vibe, de octombrie, să zicem așa, plus vibe-ul pieții care arată cam așa în momentul ăsta și imediat discutăm și despre BTC-ul. S-a întâmplat ceva aici pe BTC-ul, ca să facem un mic overview așa micuț, un mic intro, păi a atins zona asta de 69.500 de aici și n-a putut deloc să urce peste regiunea asta. Mai testat aici în iulie de-abia range-ul ăsta, deci din iulie nu mai văzusem Bitcoin urcând peste sau măcar testând regiunea asta de aici de 69.000, a urcat, dar n-a putut să o țină deloc. Bine, n-a ajutat nici bursa americană, care bursa americană arată așa, adică înțelegi, bursa americană arată așa astăzi, deci nu ajută în momentul de față nici bursa americană ce se întâmplă aici cu BTC, dar după cum vedeți avem două zone delimitate, cea de aici în care aș fi vrut ca prețul să reziste 66.300, 66.400, unde putem să vedem aici din nou era zona de rejectare din septembrie a prețului similar, vezi? Similar, am atins regiunea asta, bum, uite rejectare de aici ce s-a dus înapoi în range-ul ăsta de jos de 60.000. Acum, dacă facem ceva similar, ar fi foarte, foarte frumos ca această rejectare din 69.000 să vină să găsească suport măcar în 63.9, 63.8 sau chiar regiunea de 63.000 aici pentru BTC, ok? Și apoi de aici, la începutul lunii noiembrie sau după alegeri să putem împinge zonele astea superioare și în sfârșit all-time high. Asta este acțiunea prețului Bitcoin în ultimele 7 luni de zile. Frumos sau nefrumos, asta este. Nu cred că va mai ține atât de mult această acțiune aici a prețului, deoarece de obicei nu ține mai mult de 7-8 luni o acțiune de preț de genul ăsta pe BTC. Dacă ne uităm un pic la EMA-uri pentru Bitcoin, putem să vedem aici regiunea de 21 EMA care vine în 65.420. Momentan n-am pierdut, să zicem așa, acest trend ascendent aici pentru Bitcoin atâta timp cât menținem 65.4 la nivel de daily aici cât de cât. Am pierdut trendul agresiv. Dacă am închide astăzi sub regiunea de 66.8, am închide sub 9 EMA care da, este trendul agresiv aici pentru Bitcoin, plecat de aici odată ce ai spart regiunea asta în 11 octombrie, destul de frumos și destul de agresiv și asta ar fi o problemă. Dar dacă reacumulăm aici și apoi împingem din nou 68.000 ar fi excelent. Weekly-ul a închis foarte, foarte bine și vezi, de asta am avut candela asta. Orice weekly-ul a închis foarte bine, am închis la 69.000, n-am mai închis aici o candelă peste regiunea asta, cred că de aici, din iunie, din iunie n-am mai închis prin range-ul ăsta, am închis aici și ce a zis piața? A zis gata mă, dăm pe long aici că mergem la stele, mergem la lună, mergem unde vrem noi. Și ce s-a întâmplat? Păi s-a întâmplat că această săptămână a început așa, momentan. Acum, săptămâna asta foarte important să închidă peste 65.8, în regiunea asta de 65.8, dar ar fi ok și peste un 64.2 sau 65.000, dar ar fi frumos să nu închidă sub această candelă de aici din septembrie 30. N-ar fi prea bine, nu? N-ar arăta prea cosmetic dacă s-ar întâmpla asta.
Aici. Deci weekly a închis foarte bine. Acum vedem, încă mai avem până duminică. Teoria era și ziceam asta pe Patreon că am putea continua această corecție, mai ales că intru live astăzi, deci corecția era pe masă destul de clar. Am putea să continuăm, dar aș vrea vineri la final de săptămână, pentru săptămâna clasică, desigur pentru piețele clasice, să văd un bounce înapoi peste 66.4 și ăsta ar putea fi un fake out, ok? Ăsta s-ar transforma într-un fake out. Chiar dacă merge spre range ăsta de aici, dacă la final de săptămână am putea relua 66.400, 66.006 aici, ar fi extraordinar pentru BTC, ok? Bun. Monthly-ul, și am terminat un pic overview, revenim un pic mai târziu și la restul analizei în care ne vom uita pe MACD, ne vom uita pe RSI și pe toate cele. Monthly-ul încă bine, atâta timp cât închide peste 64.7, deci un 65.000 la monthly n-ar fi atât de rău, deoarece ți-ar închide pe verde și ți-ar închide peste zona asta din iulie, dacă ne uităm aici, ok? Din iulie n-ai mai fi închis peste regiunea asta, ar fi o închidere bună, care în noiembrie te-ar putea propulsa ușor spre regiunea asta. Deci ce bine arăta monthly-ul când Bitcoin era peste 67.000, arăta foarte bine, ceea că se pregătește de all-time high aici. Monthly-ul se închide săptămâna viitoare, dar să mă uit imediat mă uit să văd când, sperăm miercuri, nu? Să se închidă, cred că miercuri este închiderea, chiar că sunt în Dubai, nu e niciun fel de problemă, nu, joi este închiderea, facem live pe 30 zic eu, poate pe 31 rămâne de văzut, poate îl decalăm un pic cel de miercurea viitoare și îl facem joi pentru că este finalul de lună. Ar putea fi, jonglăm cu ele săptămâna viitoare și vedem cum se întâmplă, cum se pupă treaba, dar clar vom avea live și săptămâna viitoare. Bun, pierdem banii văzând cu ochii și noi tot nu ne trezim, zice Daniel. La ce te referi, Daniel? Pierzi bani văzând cu ochii? La ce pierzi bani? La ce pierzi bani exact? La investiții? La ce pierzi bani? Dacă pierzi bani, să zicem așa, înseamnă că n-ai o strategie, sau dacă tu crezi că pierzi bani, înseamnă că poate nu ești aici pe termen lung sau investești doar în chestii super speculative și portofoliul tău este făcut doar din altcoin-uri care ele sunt foarte speculative, ok? În general. Bun. Hart la conferința Nvidia, da, am văzut și eu, cei de la Hart au mișcat foarte, foarte bine, dacă ne uităm un pic aici pe chart, s-a mișcat foarte bine Hartul, am văzut că au fost și prin India era ultima oară un pic, văzusem ceva poze de acolo, momentan 00185, o reacție bună zice aici pentru Hart, o reacție bună, regiunea asta de 2.4, acum ce vrei să vezi de la corecția asta care n-ai, o corecție odată cu piața, totuși un minus 5% nu este atât de rău. Vrei să vezi din nou, chiar dacă vezi week-uri sub regiunea asta de aici de 0,017, vrei în mare parte să țină range-ul ăsta pentru a putea împinge mai sus. Acum chiar și regiunea asta de aici de 1,3 ar putea fi ok în perspectiva prețului pentru a putea împinge în sfârșit 3, 4, 5 cenți. Peste 3 cenți desigur se poate și top 200-le care este ceva care ar trebui să se întâmple pentru Hart pentru a putea avea adopție. Fără top 200 n-are niciun fel de șansă pentru adopție, dar eu cred că are o mare șansă să avem, să zicem așa, două proiecte în top 200 și Multiverse X desigur și cu Hart. Acum Multiverse X nu știu, pe unele e în top 100, în unele în top 200, rămâne de văzut unde te uiți, dacă tu ești pe CoinGecko sau te uiți pe CoinMarketCap, dar zic eu că ambele ar putea fi bine să fie în top 200 pentru ceva valoare aici. Bun. Ce zici de U? Ne uităm și pe U poate un pic mai târziu, momentan facem așa un overview, dacă a performat Hart și Hart intră în top 200, probabil și U va urma. 10 year și 20 de analizat, poate ne uităm sigur un pic mai târziu. Bun, am o expunere mai mare pe gold și aș dori să mut o parte și pe alte monede. Ce sfat mi-ai oferi? Nu vreau să mut tot, dar vreau să mai fiu așa expus. Păi depinde ce preț mediu ai. Dacă vrei să muți acum, n-aș zice că e atât de rău dacă n-ai expunere pe altceva, n-aș zice că este rău, numai că depinde prețul mediu și depinde pe ce muți. Pe ce muți nu o să mai poți să faci aceeași mutare. De exemplu, dacă vinzi pe minus 50% sau pe minus 40% și muți în SUI și SUI a minus 50-60%, nu mai poți face aceeași mutare, trebuie să acumulezi în continuare acea criptomonedă. Deci în ce ai băga, fii, să zicem, convins, analizează sau fii un pic mai convins pe următorul an, 2, ok, dacă bagi în chestia respectivă, ca să nu mai faci aceeași greșeală pe care ai făcut-o cu Multiverse X, deoarece e nasol să mai bagi, să scoți din Multiverse X, să mai bagi pe una care mai face minus 70% sau vin și pe aia, știi? Ok? Deci nu
mi se pare rău dacă n-ai expunere mai ales pe asta noi. Nu mi se pare rău, dar depinde foarte mult și de prețul mediu pe care îl ai. Bun, mai departe, eu am mai luat niște Vaiot, nu l-am mai analizat de mult, cred s-ar bună, am ratat ceva, am făcut un mic intro, deja 28 de minute, nu cred că ai ratat mare lucru, ne-am uitat un pic pe Bitcoin, ne-am uitat un pic pe Hart și am făcut un mic overview aici, avem și earnings-urile de la Tesla, nu știu dacă le prindem live, doar ce ăștia stau o groază până când dau earnings-urile respective. Am văzut că deja Tesla, hai să ne uităm un pic pe ea aici, Tesla era în picaj, cu toată bursa desigur, dacă ne uităm pe Tesla, înainte de earnings-uri, n-ai zice că earnings-urile vor fi pozitive, cu toate că este la suport aici, undeva la 210. Deci ceva probleme vor fi, probabil din nou la margins o să ai ceva probleme în legătură cu Tesla, plus lumea își pierde un pic speranța în ceea ce privește Elon și ce a promis el că va livra, adică Elon Musk știți foarte bine, robotaxi, toate alea nu prea deloc le-a livrat la timp și le tot amână și investitorii își pierd încrederea aici în ceea ce privește Tesla din punctul ăsta de vedere, plus s-a mai întâmplat ceva. Elon s-a urcat pe scenă cu Donald Trump. Mulți poate zice, bă, nu e nimic wow că s-a urcat Elon Musk cu Donald Trump pe scenă, dar pentru democrați este, îți dai seama, Elon Musk să-l susțină pe Donald Trump, care este un republican. Cine cumpără cele mai multe mașini electrice? Am mai vorbit noi de asta. Păi democrații le cumpără, nu republicanii. Republicanii sunt, eu vreau benzină, eu vreau motorină, să văd motorul, să-l aud, să-l dreg, să nu știu ce. Tot democrații zic, bă, energie verde, chestii, trestii, așa mai de finețe. Și când au văzut ăștia, bă, democrații, că a intrat Elon Musk cu Donald Trump pe scenă, păi a zis, boicotăm Tesla, două naibii, că nu e ce trebuie, având în vedere că ăsta îl susține pe ăla, știi? Adică Elon joacă de cele mai multe ori la două capete, așa a fost mereu, să-și vadă interesul. Numai că acum, făcând această mutare, care probabil dacă Trump iese o să-i aducă multe zone de câștig, acum îi aduce ceva pierdere pe termen scurt, nu? Dacă Trump va pierde, îți dai seama cât de nasol va fi pentru Tesla, având în vedere că ai fost lângă Trump care a pierdut, așa, și toți democrații nu mai cumpără Tesla în momentul de față, nu? Deci joacă la limită, destul de la limită aici, dar și asta a pus, să zicem, pirostria în ceea ce privește Tesla de la momentul ăla în care a intrat pe scenă, Tesla a început să scadă. Putem să observăm aici, chiar a avut topul în regiunea asta și tot a scăzut. Apropo de Trump va fi la Joe Rogan la podcast, nu știu dacă o să mai zică ceva nou. Joe Rogan ăsta invită oameni și conspiraționiști și președinți și oameni de afaceri și tot. Vedem ce ar mai putea scoate ăsta Joe Rogan de la Donald Trump, deja îl știm pe Trump, adică ce ar mai putea veni, cu ce ar mai putea veni nou în momentul de față. Tot sufletul se duce în SpaceX și Tesla rămâne meme. Cam așa se întâmplă, deoarece SpaceX-ul chiar mișcă. Ați văzut rachetele alea care au venit, prima dată au zburat, apoi au revenit pe Terra și au fost prinse frumos și acum le poți refolosi din nou. Foarte tare, plus, deci înainte oricum ele se întorceau pe Terra din punctul în care au plecat. Problema era că aveai cimentul, aveai terenul, era totul distrus acolo, deoarece când se așeza înapoi, distrugea tot cu racheta respectivă. Acum, când îl prins frumos, e mult mai bine. Dar da, SpaceX-ul destul de bine, dar Tesla momentan destul de slab și nu mă aștept la multe lucruri pozitive. Vedem ce zice Elon în colul ăsta, probabil trimestrial, pe care trebuie să-l facă, desigur. Vedem ce zice și ce promite la investitori. Aia probabil va fi oricum important după ce vedem aceste raportări. Bun, pe ce aplicație site pot să investesc în aur? Majoritatea poate să-ți dea aur, dar uite zic ceva, și în cripto poți să investești în aur. Există Pax Gold, care e 1 la 1 cu prețul Pax USD. Ia să-l vedem aici. Dacă îl vedem, stai să ne uităm imediat. Pax, nu mai țin minte cum era, Pax Gold parcă. Pax USD, nu mai țin minte, era și aici Paxos ceva, Paxos Standard, Paxos Gold, ok, Paxos Standard, nu știu, era unul care era în aceeași zonă, Pax Gold Crypto, bun, Pax Gold, mă uit imediat, uite aici, Pax Gold, așa e, Pax G era, Pax G. Pax G. Deci dacă vrei poți să ai și Pax G-ul ăsta. Uite-l aici.
care e cam 1 la 1 cu prețul aurului, vedem, Pax Gold, da, 2733 aici și e cam 1 la 1. Acum unde îl găsești aici, îl găsești pe Binance, îl găsești pe Bybit, pe Kraken, poți să observi unde îl găsești aici, ok? Deci dacă nu vrei să renunți la cripto, poți Pax Gold-ul, care dacă ne uităm all aici de când a început, undeva din 2020, primează 1 la 1 prețul, 1 la 1 cu prețul aurului, deci ai putea și asta, Pax G, exact, l-am găsit pe urmă, Pax G. Dacă vrei aur, poți să le iei de pe orice. Acum, aurul ăla pe care îl iei, îți dai seama că el este un contract, nu este neapărat aur. Dacă vrei să deții aur, trebuie să-l cumperi pe ăla de la magazin, trebuie să știi că e 24 de miliarde de carate cât trebuie să aibă aurul respectiv și atunci zici că deții aur. E ca și cum ai zice, cumpări ETF-ul de Bitcoin, nu cumpări Bitcoin propriu zis. Dar aur la all-time high, da, aurul la all-time high nu arată bine, ok? Hai să ne uităm, dacă toți suntem aici, ne uităm la gold imediat. Gold și ne uităm și la DXY. Începem așa un pic mai în forță. 2715, știți foarte bine care era regiunea de recesiune, asta era regiunea de recesiune, destul de aproape de zona aia, 2818 până în 3287. Știți foarte bine că am făcut comparația respectivă între recesiune precedente și cum a evoluat aurul. Dacă ne ducem aici în 2007-2008, putem să vedem ce urcare a avut aici din 2006 până în 2008, deci 2 ani de urcare și apoi a venit recesiunea, se poate observa aici. Aurul a picat și el, desigur, recesiunea aurul nu stă bine imediat, dar după putem să vedem urcare destul de frumoasă, dar în recesiune propriu zis când se întâmplă nu stă nici aurul, mai nimic în afară de TLT nu stă bine, poate un grâu, poate un porumb poți să te uiți. Facem și pe TIA imediat, care și de deblocările care urmează, vă dau un preview, o să fac și Oana video despre asta, cred că o să apară, nu știu, duminică, luni, rămâne de văzut dacă duminică avem live sau nu, dar apare video respectiv în care o să vă explice pas cu pas cum să vă uitați la aceste deblocări și ce impact ar putea avea aceste deblocare pe TIA. Vorbim despre TIA un pic mai pendelete, un pic mai târziu, ok, după ce facem prima parte. Bun, deci aurul, se poate observa aici ce raliu a avut imediat după criză. Acum îți dai seama că similar se va întâmpla dacă ăsta, să zicem, este zona de recesiune. În momentul când va lovi recesiunea, probabil aurul va face ceva de genul ăsta și va veni înapoi poate spre 2100-2200 regiunea asta de aici și de-abia apoi va face asta, ok? De-abia apoi va face 3200-3600. Acum, desigur, aurul a stat foarte mult timp în lateral, targetul este aici, primul a fost atins, se poate vedea 2305, dar îl mai avem pe ăsta de aici, undeva la 2811, de aici ar putea pleca problema pentru piețe, ok? Odată ce ajungem în regiunea respectivă, dar nu este suficient. O să ne uităm un pic mai târziu ce a zis și Paul Tudor Jones, unul dintre cei mai mari traderi plus miliardar, ok? Ce a zis că deține în perioada viitoare și cum vede el piețele financiare. Foarte important despre asta, să ne uităm și la asta și Gary Gensler ce a zis despre Bitcoin imediat, câteva minute ajungem și acolo. Dar să terminăm cu aurul aici. Pare un pic topii dacă te uiți pe weekly, adică pare că e predispus la o corecție spre 2006, sperăm să nu fie corecția din recesiune, improbabil aș zice, mențin în continuare că recesiunea probabil e câteva, nu știu, măcar 6, 8, 9 luni distanță, aici mai repede spre 9 luni distanță decât în momentul de față, dar ea ar putea fi amplificată dacă cumva avem un Black Swan venind din câștigă Kamala, război civil în SUA. N-ai ce să faci, îți dai seama că va fi amplificată sau câștigă Kamala și să zicem așa, războiul dintre Ucraina și Rusia din nou o să fie în prim plan și Rusia o să tace și mai mult Ucraina și o să fie un conflict și mai deschis și poate o să intre și alte țări în joc. Din nou, îți dai seama, recesiunea va urma imediat sau Israel cu Iran, în care Israelul să atace Iranul. Apropo de Iran, au intrat cam în BRICS, sunt în BRICS, deci îți dai seama că dacă cumva Israelul va ataca Iranul, nu știi ce reacție va avea Rusia sau nu știi ce reacție vor avea celelalte țări care sunt implicate în BRICS în ceea ce privește Iranul. Deci dacă ai conflictele astea care, să zicem așa,
escaladează într-un conflict un pic mai amplu, atunci da, recesiunea se va întâmpla mult mai rapid. Dacă nu, ea probabil e la ceva distanță, indiferent de cine câștigă alegerile astea prezidențiale, ok? Ea trebuie să fie undeva la măcar, a zice, 9 luni de zile distanță din momentul de față, adică undeva în septembrie, octombrie, poate septembrie anul viitor, ok? Cam asta. Dar Auru îți zice ceva aici. Necula Bogdan, mersi pentru cei 10 Danieliță membership. Din nou aici aveți aici, bam, rapid, lăsați comentarii, go. Exact, bun. Deci Auru, da, dar pare că momentan e într-o corecție aici, zice că mai durează, regiunea asta ar fi una importantă. DXY, că tot ziceam de DXY, hai să ne uităm și pe DXY, pe dolar, să vedem ce face aici. Da, DXY din nou ți arată că ceva se va întâmpla. Deci sunt doi factori, aurul și cu DXY, adică dolarul și cu aurul, care de obicei nu sunt frați, știi, adică nu urcă, de cel mai multe ori nu urcă împreună. Dar ți arată că ceva posibil să se întâmple aici, având în vedere reacția asta din 100 destul de rapidă aici pentru DXY. Nu s-a oprit în zona de rezistență, zona de rezistență fiind între 103 și 104, ceea ce zice gândul că va merge un pic mai sus, gen regiunea de 104. Nu cred că putem avea all-time high la Bitcoin cu DXY făcând asta. Ne uităm și la UST.D imediat, deoarece din nou a făcut bounce de la 5.2. Credeam că gata, asta e odată ce a picat sub 5.2 un pic, rupe, ok? Ceea ce nu s-a întâmplat. Și ne uităm imediat la UST.D. Aici, dar DXY din nou îți arată că se apropie alegerile, aurul îți arată că se apropie alegerile și numai asta îți arată că vor fi incidente. Asta îți arată aici DXY, că vor fi ceva incidente venite de undeva, ok? Acum e și o teorie de conspirație, că dacă cumva democrații vor vedea că cine știe câștigă Trump, vor amplifica conflictul dintre Israel și Palestina și Iran, nu? Ca Trump cumva să nu ajungă sau să fie un conflict un pic mai extins și Trump să nu poată să ajungă președinte, nu știu, din vari motive. Ar fi și asta o chestie, dacă cumva vedem Israelul că atacă înainte, e o problemă, deoarece de ce ai face asta, nu? Ai arăta oricum, ce ai putea arăta? Adică ce ar arăta Biden în momentul de față care ataca Israel? Nu ar arăta mare lucru din punctul meu de vedere, ok? Bun. Dar asta. Vorbim și despre odds-uri. Știți foarte bine că Trump a tot crescut chiar 20+% pe Polymarket. Nu putem avea încredere în Polymarket. Adică în Polymarket dacă vine unul și pariază 1 milion pe Trump plus 20%, adică nu poți să ai încredere. Eu zic că e foarte apropiat, foarte apropiat. Tot pe Trump îl văd, dar mult mai apropiat decât se crede, a zice, ok? Bun, deci DXY-ul arată un pic probleme aici în alegeri, cam asta, arată probleme, arată un potențial conflict, nu neapărat Black Swan, dar un potențial conflict aici în partea asta de alegeri și volatilitate. Bun, ce ar mai fi aici de analizat? Hai să facem un overview pe toată piața, dacă toți suntem aici, intrăm pe Bubbles rapid. Cum a reacționat piața la alegeri în 2020? Păi piața cred că a fost, ne putem uita la ce piață, la care te gândești, ok? La ce piață te gândești la alegerile din 2020, ok? La DXY, la Nasdaq, la ce? Se poate observa aici că DXY era deja în cădere în regiunea asta și de-abia și-a pus un bottom aici și apoi ai văzut, dar aici am avut și COVID, dacă ții minte. Ok? În alegeri am avut și COVID, deci cât poți, să zicem așa, să pui ce s-a întâmplat în alegerile din 2020, dacă sunt similare sau nu cu acum, deoarece ai avut COVID-ul, știm foarte bine că a pierdut Trump aici, ok? În 2020 și chiar putem să vedem că s-a pus bottom-ul DXY, era un pic invers și de-abia apoi după alegeri a urcat. Un pic s-a pus dublu subsol aici și apoi s-a întâmplat asta deoarece a venit inflația destul de masivă. A arăta aici cumva DXY-ul că cumva inflația explodează în perioada viitoare? N-a zice neapărat. Asta încă este într-un trend descendent, să zicem așa, atâta timp când urcă peste 106.5 sau chiar peste 104.8. Dar ne mai uităm un pic și la Bitcoin, ceea ce s-a întâmplat atunci înainte de alegeri. Putem să ne uităm chiar acum aici în 2020, dar din nou eram în an de COVID, deci nu știu cât ar conta
Dacă ne uităm la Bitcoin în 2020 aici. Bun, unde eram? Eram pe aici, nu? În 2020 putem să vedem că Bitcoin ți-a pus aici subsolul și imediat după alegeri a făcut un baby. S-a dus racheta aici. Okay? S-a dus racheta, ți-a pus subsolul odată cu DXY. Interesant, nu? Acum pare că DXY urcă și pare că Bitcoin e destul de mult în lateral. Deci nu prea poți să compari. 2016 ce a făcut? 2016 nici nu cred că e atât de relevant. Aici 2016 alegerile cu Trump. Eram undeva prin range-ul ăsta pe aici și din nou ai avut urcare. De obicei Bitcoin urcă după alegeri dacă e să iei 2016 și 2020, adică pentru Bitcoin ar fi momentul bun de urcare imediat după alegeri. Dacă s-ar repeta istoria, ar câștiga Trump, poate și Harris dacă n-ar fi probleme destul de mari, dacă ar câștiga Harris, cum am zis mai devreme, un fel de război civil. Bitcoin ar trebui să urce după alegeri, adică după alegeri pare că Bitcoin performează bine, istoric. Dar trebuie să ai și dobânzile scăzute, ceea ce în 2020 știm foarte bine că dobânzile erau zero imediat după COVID. Acum dobânda este foarte, foarte mare, deci vrei dobânda mult mai scăzută, mult mai scăzută. Cred că 2008 poți să te uiți la DXY. Poate ne uităm un pic mai târziu pe DXY și revenim la subiect. Bun, hai să ne uităm mai să vedem ce se întâmplă pe piață. TIA aici am zis că rămâne verde, 5,92. Dacă piața își revine la final de săptămână, așteptați la un pump destul de mare, ce plus 20% putem vedea de la TIA. Dacă își revine Bitcoin cu un dildo la final de săptămână peste un 67,5-68 de mii, habar n-am, TIA probabil va performa foarte, foarte bine. Doar ce știi foarte bine că înainte de aceste deblocări, market makerii le pompează. Ar fi frumos pentru TIA și am mai făcut asta, noi am mai vorbit de TIA. TIA poate să spună un 30% într-o zi, un 20% într-o zi, chiar un 40% într-o zi. Un $8 ar fi frumos, $8, dacă ar atinge $8 înainte de deblocare ar fi excelent, deoarece ai avea de unde pica. Din 8 ai putea pica în 6, ai putea pica în 5, găsi suport acolo și apoi urca mult mai bine după pentru TIA. Dacă totuși TIA nu face mutarea în 8 și rămâne aici la deblocare, o văd înapoi sub zona de 4-5, 4-4 cel mai probabil pentru TIA și acolo voi mai adăuga. Sub zona de 4 sau 4-2 voi mai adăuga. În caz că vine dump-ul voi adăuga aici. Am mai găsit ceva investitori, se mișcă bine și pe partea de tech această Celestia. Cred că la un moment dat va veni și rândul ei din nou, dar îmi pare că nu este rândul acum. Plus că n-am mai dat nimic anul ăsta la staking și investitorii își pierd răbdarea în ceea ce privește a face staking pe această Celestia, dar cred eu că ușor mergând spre anul viitor vor veni mai multe airdrop-uri pentru stakerii de Celestia, măcar 3-4 cel mai probabil vor veni și atunci probabil și prețul se va aprocia destul de mult, ok? Bun, Ethena aici 0.36, frumos o vedem în top 100 aici pentru Ethena. Ethena din nou mi se pare un play destul de bun, mai ales dacă s-ar întoarce sub 0.28 din nou. 0.28 am mai explicat, aia era zona de când testasem spre zona superioară de 40 ceva de cenți. Am zis că dacă se întoarce acolo ar fi o oportunitate din punctul meu de vedere, nu ca sfat financiar. S-a întors, cred că testasem undeva la 28-27 și apoi a făcut bounce din nou peste 40 de cenți. Arată să zicem că are potențial, adică odată ce atinge zonele de jos și vezi bounce-urile alea destul de mari, îți arată potențial. Asta îți arată pentru viitor, pentru Ethena, desigur când va veni zona un pic mai speculativă, am mai vorbit, Ethena probabil va performa destul de bine și nu cred eu că nu va pompa. Acum există probabilități pentru orice, să intri într-un mega bear market de încă 2 ani și atunci asta Ethena va fi sub 10 cenți. Dar ăla e riscul pe care ți-l asumi pentru ca Ethena să facă 2, 3, 4, 5 dolari, ok? La riscul pe care ți-l asumi. Mi se pare un risc decent aici. Mai ales sub 0,3, mai ales sub 30 de cenți pentru această Ethena și voi mai acumula. Dacă v-am mai da, să zicem așa, ceva potențial, voi mai acumula ceva Ethena, posibil să o trec în portofoliu de bază sau, nu știu, să mut din monedele alea vechi care nu prea fac nimic, poate în Ethena sau din alea de portofoliu de risc să mai mut în Ethena, doar ce cred că la un moment dat va performa. Bun, altceva aici. Chainlink-ul, da, Chainlink-ul voi fi buyer și pe ăsta vreau să-l ușor să-l bag în portofoliu de bază, ok, să
să intre pe portofoliu de bază. Sub 10 voi mai face DCA, am răbdare cu Link și 1, 2, 3 ani dacă e nevoie, doar ce cred că ăsta la un moment dat va depăși all-time high-ul, cel puțin asta este încrederea și am încredere vreo 70% că ăsta va performa înapoi peste all-time high mai devreme sau mai târziu, deoarece are toate lucrurile aranjate pentru asta. Acum există și posibilitatea să nu se întâmple, dar pentru mine personal sub 10 mi se pare o regiune foarte, foarte bună în care aș putea să fac ceva acumulări un pic mai bune în ceea ce privește Chainlink. Notcoin, nu am mai vorbit de el nimic momentan. Sub 0.05 dacă s-ar duce ar fi interes. Atomul aici cum a scos și el capul un pic peste 5, nimic, dar la macro pare că spune un minim și un minim în urcare. La macro, gen distanță de vreo 2 ani de zile îți face asta. Cosmosul, vedem dacă poate să duce 10-15, ar fi foarte, foarte bun, dar în primă fază 6-2 măcar să reia. GOAT aici, putem să vedem că meme-coinurile nu se lasă deloc. 0.71 le pompează băieții la infinit, deoarece asta e singura piață pe care o mai pot manipula în momentul de față, având în vedere că SEC-ul a venit peste ei drastic. Nu se va termina bine povestea cu meme-coinurile, cum nu s-a terminat niciodată. Orice ai zice despre ele nu face cinste acestui spațiu. Okay, orice ai zice, poți să tranzacționezi ca orice, poți să tranzacționezi orice vrei și să faci bani din asta, nu e niciun fel de problemă, dar pentru spațiu overall este o problemă aceste meme-coinuri, cu toate că ele aduc, să zicem, ceva utilizatori, dar la un moment dat, desigur știm foarte bine ce se întâmplă, având în vedere că nu au niciun fel de utilitate long term, adică nu e ceva care poți să te accesi long term și cei care se uită din spațiu financiar clasic la acest spațiu de criptomonede vor vedea doar asta, vă zic, deoarece am mai văzut acum videouri. Cred că ultimul de la Lospa a fost că vorbea de Andrew Tate și de ăsta cel mai mare, Mr. cum îl cheamă, mă? Beast, care a făcut și video în Salina, care au dat dump pe followerii lor. Oricum vorbeam de Tate cel puțin și de faptul că moneda lui, el zicând că nu o să se bage niciodată pe cripto, pe urmă s-a băgat pe cripto, e destul de clar de ce și v-am explicat și atunci de ce și cum se formează aceste criptomonede de tip meme, ceva de genul ăsta. Ar vezi, cei din afară privesc spațiul nasol din perspectiva asta, doar ce să uite la ăștia care sunt desigur niște griftări, zic, nu știu, onorată instanță, posibil. Bun. Jup se ține bine, aveți zonă de exit, ne uităm imediat. America Civil War, ia să vedem ce cineva aici. Deja au făcut americanii un film care previzionează un război civil în America Civil War. Dacă câștigă Harris, sunt șanse mari. Deoarece Trump deja își pune, să zicem așa, drumul pentru a nu recunoaște din nou alegerile în SUA. Acum că le sforate sau nu, el nu o să poată să dovedească, n-are cum să dovedească, asta e destul de clar. Dacă băieții vor să-l fure, probabil îl vor fura dacă vor să-l fure, și asta poate să ducă la un război civil, mai ales știm foarte bine că Elon e de partea lui, Twitter-ul e de partea lui, deci se va amplifica mesajul ăsta. Dacă câștigă Harris, pregătiți-vă de măcel. Dacă câștigă Trump, rămâne de văzut ce se va întâmpla cu conflictele astea două, ce se va întâmpla cu Ucraina, că asta e mare incertitudine în momentul de față. Doar ce câștigă Harris, război civil. Dacă câștigă Trump, ce se întâmplă cu Ucraina, ce se întâmplă cu Israel, cu Iran, știi? Adică incertitudinea asta duce la momentele astea din piață pe care le vedem acum și pe bursă și pe cripto. Bun. Ce îți place mai mult, Tena sau ZK? Ambele. De asta Lospa are tradus videoul lui CoffeeZilla. Da, CoffeeZilla care a făcut despre asta de la noi din țară, nu știu dacă mai e până în România. Tate, ok, bun, Tate. Bun, în proiectele de gaming încep să prindă un pic tracțiune după ce trece perioada asta, urmează pump, Naka Portal. Gaming-ul, da, probabil gaming-ul va rezista și la un moment dat vom vedea un pump. S-a ținut bine și BIM, s-a ținut destul de bine. Nu știu dacă îl vedem aici, ia să ne uităm înapoi, să trecem înapoi aici la treabă. Avem Ondo un pic pe cădere, Ondo ăsta sub 50 de cenți până când ajunge acolo nu mă impresionează. QNT un minus 4,6, probabil bottom sub 50 de cenți din nou. Ape-ul care a urcat a făcut un pump de peste 100% aici și arată cât de cât că investitorii ar vrea apetit de risc, nu? Cam asta te-ai gândi. Țineți minte de Ape când era la 7-8 dolari, voceam, zona de 1, dacă aveți suficientă răbdare, va fi importantă. A picat și sub 1 și apoi desigur din regiunea respectivă a făcut un mega pump. De ce? Probabil aici ceva se știe că vine. Poate un airdrop, poate ceva în partea aia de Bored Ape, ceva se va întâmpla, probabil un insider trading acolo destul de clar ceea ce privește Ape, dar înapoi din zona de 1.5 ăsta Ape. Dar ți arată că există apetit de risc. Arbitrum și-a început să un pic să urce aici 0.55, dar n-a putut
urcase în zona de 0,60 un pic și n-a putut. Ăsta probabil din nou în zona de reacumulare, ulterior cred că va urca peste 1 și poate mult mai sus de atât. Asta ar însemna că în perioada asta ar putea fi decent dacă ai suficientă răbdare. Voi nu-l vedeți de capul meu, care de cel mai multe ori e prea mare capul. Vedem aici arbitru în 4,7, BIM-ul asta foarte bine și zicea ceva pe chat că gaming-ul probabil va răsări ca pe seara Phoenix, probabil așa va fi, doar ce BIM-ul asta foarte bine ai 001813, peste 001 excelent. Pe ăsta îl am în portofoliu de bază. Portofoliile le găsiți pe toate pe Patreon, aveți link-ul mai jos și acolo puteți găsi tot ce aveți nevoie, ok? Bun. Aici vedem pe aici OS, GRT-ul, Arweave-ul, care oricum a urcat înaintea pieței 17,65, probabil se va întoarce spre 15. Tau aici, care mențin că probabil se va face peste 1000, mai devreme sau mai târziu 511 pentru Bit and Sword, destul de bun. În timp ce Fetch nu poate să urce peste 1.5. 1.5 e foarte important, 1.5, 1.6. Am vrea săptămâna asta să urce peste regiunea respectivă. Pit aici menține zona asta 32 de cenți, asta ar putea fi sub 30 de cenți pentru Pit, dacă există fan pe Pit aici, ar putea fi zona. Theta minus 5,3, să țin aici la 1.22 ca și performanțe în tech destul de bune. Am văzut că acum poți să rulezi nodul și pe telefon, ceea ce asta e viitorul, să zicem așa, pe telefonie. Acolo e treaba. Se mișcă, dar la nivel de token destul de slab, până când nu se listează pe Coinbase, foarte greu. Trebuie să listeze pe Coinbase în SUA. Fetch-ul, că vorbeam de el aici, 1.29, 1.3 pentru ASI, 1.5 e relevant, iar la reacumulări sub 1, adică momentan aici e nerelevant pentru mine ASI. Sub 1 reacumulări sau acumulări peste 1.516, regiunea de bull, probabil va face shoot up direct ca soi undeva în 2.4 imediat. Ethereum 2500 în cap, ia uite la aici, 2500 exact, nu se regăsește din nou. Mult Food, au făcut și un upgrade pe rețea, ceea ce este bine. Mult Food aici, pentru mine personal, asta va performa la un moment dat. Ethereum și Bitcoin, asta probabil vor spurpărea all-time high-ul încă o dată, de asta dacă se duce sub 2000 voi mai acumula, dacă nu, îl țin acolo și vedem ce se întâmplă, îl țin și ceva ani, adică nu niciun fel de problemă în ce privește ETH, încă am încredere în Ether, orice ar zice oricine, orice s-ar întâmpla, orice ar face Solana, orice ar face Sui, Ethereum rămâne Ethereum, ok? Rămâne cu istoricul în spate, rămâne cu rețeaua, rămâne cu timpul, rămâne cu toate astea și asta va fi important la un moment dat pentru Ether. Ton aici m-a interesat și dacă se duce măcar sub 3, prea sus. Aptos, o surpriză plăcută, 97, dacă ar putea închide peste 10 ar fi bine. Aptos au market maker puternici ăștia de la Aptos. Puteți să verificați și voi. Dacă ar putea fi cineva, ar fi desigur care ar putea ataca Solana, ar putea fi Aptos, ar putea fi Sui. Astea două ar putea. Am văzut deja Sui că a urcat. Sui are problema tokenomics-ului. Sui foarte slab din perspectiva tokenomics-ului, foarte bun din perspectiva tech-ului. Aptos, hai să ne uităm un pic pe Aptos aici, cum stă la tokenomics, m-ar interesa. Ne-am uitat de mult pe el. Aptos aici, Aptos, 12k soldați în Coreea, în Ucraina pe 1 noiembrie, news pe X, da. Dacă Putin a zis armata rusească este cea mai bună și apoi l-a sunat pe Kim, dăm și mie niște soldați coreeni, că ăștia nu mă mai ascultă. De ce? Păi trăim în secolul ăsta, în secolul tehnologiei, secolul în care nu mai vrei să lupți cu arme și e greu să le zici la soldați, hai soldații mei, intrați în Ucraina. Zic, las că intrăm noi în Ucraina peste 5 luni. Adică n-ascultă soldații ruși. Să vedeți de cei ucraini ăștia din Coreea de Nord, care sunt puși la punct de Kim, dacă nu-i omoară, îți dai seama? Ăia fac ce vor și dar putea fi important, deoarece ăia chiar sunt dresați din Coreea. AI Music a dat 20 de Daniel Niță membership, loviți comentariile, loviți-le puternic. Bun, în timp ce ne uităm la Aptos aici, care da, probabil va performa și el spre $50 la un moment dat. Dacă ne uităm la Aptos, mă interesează foarte mult să văd ce se întâmplă aici. Total supply 1 miliard și ceva, market cap-ul, volumul, dar cât e în circulație? În circulație momentan avem 516 milioane aici, problema cu Aptos, că max supply este infinit
dar totuși avem un total supply. Ai zice că măcar 50%. Ca tokenomics momentan arată mai bine, dar nu știi cu acel mass supply. Ambele sunt ciudățele în ceea ce privește supply, ok? Ambele sunt ciudate, dar pare că ăsta ar putea avea ceva tracțiune mai rapid decât SUI pe termen un pic mai median. SUI pe termen scurt, poate median, performează bine, pe termen lung, greu, pentru că intră inflația. Hai să ne uităm la SUI aici. Dacă n-ar sta atât de prost pe tokenomics, ar fi fenomenal, s-ar face top 3. Numai că nu stă atât de bine. Dacă ne uităm aici, total avem cât? 10 miliarde, max supply-ul 10, în circulație undeva la 27%, nu? Că ai undeva la 2,7 miliarde în circulație. Deci ai 27% aici, măcar aici ai total cap, dar până când vei ajunge la cap-ul ăsta va fi greu. De exemplu, dacă ăsta se duce în 5-6 dolari, poate 10, apoi va pica, nu știu, un 1-2 în bear market, va fi la aceeași capitalizare, poate mult mai mult, deoarece urcă aceste monede. Deci asta este problema, adică intră monedele în circulație. Asta e problema cu el și pe urmă va fi foarte, foarte greu să urce. După ce urcă în 5, coară în 3-2 și va fi greu să ducă mai sus de atât. Asta e problema cu SUI aici. Aptos un pic mai bine pe termen scurt, dar nici ăla nu e extraordinar din punct de vedere al tokenomics-ului. Problema cripto. Problema criptomonedelor bazate pe ăștia, pe market maker și pe VC-uri. Asta e problema lor, că n-au circulația respectivă și au foarte prost tokenomics-ul. Bă, dacă aveai tu un tokenomics care mai băga în circulație mai puțin, nu-ți băga atât de rapid monedele în circulație, bă, era mai bine. Dar așa te nenorocește. Zic că bine până în 2025 iulie n-are niciun fel de monede în circulație, deci până atunci ar trebui să performeze. Ne întoarcem aici. Ne întoarcem, Ethereum Classic, nimicul, să țină mai bine când mă așteptam peste 2, e aici ceva, măcar să vedem înapoi peste 4, 5, 6 ar fi excelent, nu cred că îl mai vedem peste 10, dar măcar în 6 n-ar fi exclus. Uniswap după ce s-a detașat de Ethereum a performat binișor, acum apare că de înapoi, sub 10 probabil regiunea de acumulare macro pentru Uniswap, cine e fan. Filecoin-ul din nou, vai mama lui 364 aici, dar tot în regiunea de acumulare, ulterior probabil vom vedea un pump și de la asta. Ordine minus 4, aici 33, sub 30 poate ceva relevant. Polkadot-ul din nou și ăsta nimic, sub 4 din nou regiune de macro reacumulare pentru cine are răbdare pentru Polkadot. Vetul tot din garda veche neinteresant, Gara tot din garda veche neinteresant, spre 2, sub 2 ar fi o regiune interesantă. Cum observ altcoin-urile în momentul de față, dar și Bitcoin, pare că multe încearcă să-ți spună un minim în urcare. Adică după ce ai avut o urcare, îți spune un minim în urcare, în momentul, cel puțin îți încearcă. Deci nu e atât de rău, nu e atât de rea această corecție, atâta timp cât structural rezistă cu un minim în urcare. Deci momentan nu e nimic pierdut în ceea ce privește un început posibil de raliuri pentru aceste altcoin-uri mergând spre următoarele luni. Okay? Inclusiv ENA aici, undeva la 0.36. Vrei să ținem un 0.36, dar niciun fel de problemă. Uite, ne uităm la ENA. Nu, n-ar fi o problemă dacă s-ar întoarce în 0.28. N-ar fi o problemă deloc pentru Ethena dacă ar face asta. Uite, ne uităm aici la Ethena, da? Vedem aici un mic magnet pe care l-am făcut ieri pe live-ul de pe Patreon pentru Ethena. Dacă ne uităm pentru Ethena aici, ai minimul ăsta foarte bine creat, foarte, foarte bine creat. Ne întoarcem și la Bitcoin imediat. Nu vă panicați și la Ethereum și la USDT.D și la toate astea. De-abia o oră în live-ul ăsta nu e niciun fel de grabă. Bun. Ethena. Frumos aici, volum, tot ce vrei. Ai minimul ăsta, creat aici foarte bine, între 23 și 20 de cenți. Ai următorul minim care ți-a creat aici în 25 și acum dacă ai venit și ai ține 29, chiar 28 în regiunea asta aici, n-ar fi nimic rău, ok? N-ar fi nimic rău dacă ar face asta, ok? S-ar face din nou un minim în urcare aici pentru Ethena. Acum, dacă Ethena vine și se face dip până aici, ar putea să vorbești de dublu subsol sau poate altceva se întâmplă și mergem chiar mai jos. Am probabilitatea e să vină să țină regiunea asta sau regiunea asta de aici, ok? Pentru Ethena să facă din nou un minim în urcare. Ușor, până când atinge regiunea superioară. La fel și ZK, dacă ne uităm aici, același lucru. Le luăm pe astea, că pe astea mă uit în momentul de față pentru reacumulare, să fiu sincer. ZK și Ethena aici. Dacă ne uităm la ZK, același lucru. Ți-a pus un dublu subsol aici de o frumusețe rară. Ți-a pus un minim în urcare, un minim în urcare. Poți să faci caz de un minim în urcare aici, dar dacă se întoarce în range-ul ăsta de 11.7, ok. Chiar dacă se întoarce aici, poate în 10 ar fi ok. Poate chiar și un triplu top. N-ar fi triplu bottom, nu top. Triplu bottom aici n-ar fi rău pentru ZK. Ce aș vrea să văd, n-aș vrea să-l văd sub regiunea de 11.7, adică aici. Aș putea să înțeleg asta și apoi am avea magnetul care
undeva la 20 de cenți, 22 de cenți ceea ce privește ZK. Ar fi frumos să mai dea oportunitatea până aici sau poate un fake out în regiunea asta, dar ca să se întâmple asta, Bitcoin trebuie să ducă din nou sub 60.000 sau să ai un Black Swan. Dacă vine Black Swan în alegeri, puf, ai putea să vezi din nou aici altă oportunitate. Pregătesc cash și pentru asta și mai am cash pe margine pentru asta în ceea ce privește ZK. Dar n-ar fi exclus să mai adaug și sub 0017 aici pentru ZK și la Etena 0026-0028 n-ar fi exclus. Am zis că pică Bitcoin, mi-a zis cineva aici pe chat BTC dump 66, 65.308. Hai să ne uităm și pe time frame-urile mici aici pe Bitcoin dacă tot suntem aici. 65.000 e relevant ca potențial target. Ne vedem că suntem puțin aici pe daily la suportul ăsta de la 21 EMA, 65.3, 65.4. Pică similar cu asta. E similar. Zici că e similar aici ce se întâmplă. Adică aici am testat 66.3, care era o zonă de rezistență, și de aici am găsit registrarea, ne-am dus direct în 60.000. Aici am găsit din 69.400, care din nou era o regiune de rezistență dacă te uiți aici în stânga, și din nou aceeași reacție furibundă aici pentru BTC în regiunea asta de jos. Pare că nici de data asta Bitcoin nu vrea, din nou am ajuns aici, cât mai face această mutare, bam, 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 cât se mai manipulează prețul în felul ăsta? Asta este întrebarea de baraj aici, zice că prea mult. Bun, deci Bitcoin un pic la suport în momentul de față, vedem dacă face bounce de aici, dacă nu, targetul în care poate vreți să vă gândiți la ceva poziții de long, din nou nu este fapt financiar, ar fi regiunea asta, 63 până în 63.000, o regiune foarte, foarte importantă pentru BTC dacă te uiți din stânga de aici, ok? Doar ce vezi aici rezistență, vezi aici ceva suport, vezi aici fake out, vezi aici rezistență, vezi aici din nou fake out, iar rezistență, iar urcare peste regiunea asta, un range important, zice, pentru Bitcoin, dacă picăm sub range-ul ăsta de aici, care momentan e la rezistență, ce e drept, 65.4, ar fi regiunea de 63.963.000 pentru Bitcoin. Și aș vrea să o țină, ok? Deoarece uite cât de frumos arată aici. Arată așa, minim în august, undeva în regiunea asta de aici de 48.000, minim aici la 57.7 în septembrie, minim aici în octombrie, undeva la 58.000, și acum tot în octombrie poate vrea 63.000 să fie din nou un minim aici și ai din nou minim în urcare la macro. Și apoi să împingi range-urile superioare. Cam asta e vrea pentru BTC aici. Probabil și bursa pică în continuare. Totuși, dacă ne uităm la volum, nimic. Hai să ne uităm la un volum aici pe Coinbase. Vedem dacă cumva e un volum mai mare. Imediat. Nu neapărat, asta poate să-ți dea speranță, având în vedere, uite, volum aici frumos pe partea de buy, cât de cât, bine că nu-i doar buy aici, dar totuși volum pozitiv. Aici când ai sell nu e atât de mare volum nici măcar pe sezonele astea, deci volumul pare nerelevant aici în perspectiva sellerilor, adică par niște selleri așa veniți de nicăieri fără buyer, adică nu există prea mulți buyer aici și de asta avem această reacție un pic mai rapidă aici. 65.4, putem să vedem că din nou asta ar putea fi, cum ziceam mai devreme, o regiune un pic de suport. Dacă ne uităm la RSI, sunt un pic la RSI aici. RSI-ul din nou se face în mai minim în urcare, se poate observa bam, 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 dacă e toată zona asta. Aici ai vrea să țină măcar 44, adică aici un pic să mai ieși din nou bounce. Nu cred că suntem departe de bounce. Fie de aici facem bounce, fie mai avem încă un week în 63.8, dar cel mai probabil de aici vom vedea bounce-ul. Dacă ne uităm pe Coinbase arată mult mai bine. Hai să uităm un pic la VPVR, dacă tot suntem aici, vedem ce se întâmplă. Asta e VWAP-ul, vrem VPVR-ul, nu-l mai văd, uite-l aici. Stăm un pic pe VPVR, vedem dacă ne arată ceva volume profile aici pe BTC, dacă ne arată ceva tranzacțiuni, da, asta pare o regiune de suport și apoi mai e 63.8. Se poate vedea 63.3 și ți-a pus direct aici linia roșie unde vine point of control-ul, 63.2. Deci aproape de suport, aș zice, și ar fi foarte bine să vedem bounce-ul de aici. Eu cred că sunt șanse destul de bune să-l vedem. Dacă nu se întâmplă nimic altceva, posibil să vedem bounce-ul. RSI-ul pe 4 ore deja în zona asta de bounce, da, mai vrem să mai târziu de aici, probabil mă vedea bounce-ul, stocasticul din nou și el mort în zona asta de jos, iar MACD-ul și el aici pare destul de bătut de soarte. Deci da, fie un week în regiunea asta 63.8, 63.6, fie aici probabil mă vedea un bounce de la BTC. Acum, ca asta să transforme aici bine, trebuie să reluăm regiunile astea superioare, dacă ne uităm, trebuie să reluăm regiunea asta, 66.700,
foarte important de aici și desigur pe urmă 67.4. Astea două zone probabil ne vor duce peste 70.000. Ăsta ar fi triggerul, ok? Ăsta ar fi triggerul aici. Dacă uităm un pic la EMA-uri, cred că au o confluență bună, da? Există confluență aici în 21 EMA, în regiunea de un pic peste 67.000. Deci ce vrei să vezi acum? Vrei să vezi suportul aici și spre asta înclin, suportul în range-ul ăsta și apoi în zilele viitoare grind înapoi în regiunea asta de suport, ok? Nu din nou rejectare de aici. O dată cere luăm zona asta ca suport, bun. Spre asta înclin momentan, asta ca să înțeleagă destul de clar, să nu zică lumea, că înainte din nou a zis dacă nu scade, crește. Nu am zis asta, am zis că suntem aproape de BAM și probabil va veni din regiunea asta de aici. Dacă nu se întâmplă, se poate să nu se întâmple. Se poate să nu se întâmple și vine aici, nu s-a întâmplat. Aia e, nu s-a întâmplat, probabilități. Și recunosc că nu s-a întâmplat. Dar suntem aproape de bounce aici, zice, pentru BTC și apoi vedem reacția. Reacția va fi importantă când Bitcoin va veni spre range-urile astea superioare de aici, 66, 6, 66, 8, 7, 67 de mii. Va fi important să vedem ce se întâmplă. Dacă ne uităm și pe 1 hour, volum aici cât de cât bunicel de sell pentru un posibil bottom micuț. Dacă ne uităm, acum stăm pe time frame-urile mici ca să vedem ce se întâmplă la acțiunea de acum. RSI și el în zona de jos. Asta nu înseamnă neapărat că dacă e RSI aici că ăsta e oscilator după preț. Înseamnă că vine imediat bounce-ul, că nu poți să tranzacționezi după ăsta, îți dai seama. Aici, mâine pare că se preconizează niște poziții de short pe live trading. Mâine o să facem, cred că undeva la ora 12, dacă nu măcar offline pe Discord. Bun, ce mai probabil vom avea ceva poziții de shortat aici pentru Bitcoin, chiar pe termen scurt, neapărat long term. Dar da, pare că se poziționează pentru ca mâine să avem un bounce aici, adică joia. Joia care de cele mai multe ori nu e o zi bună, știm foarte bine că postează Andrei Brătu cu update-ul și joia este în medie bearish, dar având în vedere că miercuri a arătat așa, posibil mâine să vezi deja un bounce. Bun. Deci daily-ul la suport, din nou la 21 EMA, probabil la bounce aici. Hai să ne raportăm un pic la weekly, da, nu neapărat la EMA-uri, revenim și la alea imediat. Vedem și pe Vivre pe chat, vorbește aici cu Smoke Black. Bun, God Candle Incoming, unde? În sus sau în jos? Bun, dacă ne uităm la RSI, hai să luăm RSI, deoarece RSI e important și apoi desigur ne uităm și la MACD. Dar RSI e important și vorbeam de asta și asta am zis că vreau să văd aici o analiză pe Stocks, te rog, Main Street Capital, facem. Bun, facem. Dacă ne uităm aici, ziceam, din zona asta din aprilie n-am mai văzut urcare peste SMI 14, SMI 14 care e linia galbenă aici pe care o vedem, da? N-am mai văzut urcare, am văzut urcare aici în septembrie care a fost un semnal și semnalul și mai bun a fost la început de octombrie că am găsit suport. Acum ce vrem să vedem e destul de clar, vrem să vedem aici să nu picăm, adică din nou suport în regiunea asta și pare că nu ești departe, ok? Din nou suport în regiunea asta și apoi mutarea până în zona asta superioară de aici. RSI-ul încă bine. Hai să întâlnim și pe daily la RSI, doar ce și aici e ceva interesant, cred că am vorbit pe Patreon despre asta. E interesant faptul că din martie de aici n-am mai testat zona asta superioară a taurilor de control. Putem să vedem, am încercat aici de mai multe ori, am încercat aici în mai, am încercat aici în iulie, am încercat aici în septembrie și în sfârșit în octombrie am putut ulterior să atingem regiunea asta de aici, care știm foarte bine, dacă vă uitați data timp la live-urile astea, cel mai probabil prima este rejectare, ok? Și din nou s-a dovedit că este rejectare. Face ceva Bitcoin diferit aici? Nu. Minim în urcare și pare că și ăsta se preconizează un minim în urcare aici în perspectiva RSI-ului ca ulterior să vină cu sete de aici și să atace în sfârșit zona superioară și să intrăm în formațiunea asta. Formațiunea pe care am văzut-o din octombrie 2023 până în martie 2024, adică acum un an de zile. Adică odată ce RSI-ul va penetra, vă place cuvântul ăsta, va penetra regiunea de 70 aici, așteptați-vă la all-time high și numai la all-time high, ci o regiune similară cu ce am văzut aici, adică mișcări foarte rapide în sus pentru Bitcoin, ok? Și încă nu este exclus să vedem asta, dar vrem să vedem ce se întâmplă cu RSI aici, să vedem dacă suportul vine în zona asta importantă, 65.000, 63.000, n-aș vrea să văd închidere sub 65.000 de daily, chiar că vine week-ul un pic sub 65, n-aș vrea să-l văd, dar pare destul de bine aici momentan poziționat pentru un bounce. Whisper of the, atât văd,
văd, a dat Daniel Niță membership aici și mulțumesc domnului Whisper aici. Alexandru Ștefănescu a primit 1 singur, tu l-ai luat aici din 1334, desigur sunt mai mulți aici pe canal care sunt subscriberi, dar din atât de mulți tu ai fost câștigătorul pe acest membership. Bun, deci ne-am uitat și aici pe RSI, foarte importantă formațiunea asta, am mai văzut-o aici, bam, bam, 2023, foarte similar dacă observi aici, 2023, bam, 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 3 rejectări din regiunea asta și în sfârșit aici în octombrie ai putut să urci peste. Aici ai avut și o mutare chiar mai agresivă din iulie până în august, putem să vedem înainte de urcarea în regiunea superioară, regiunea superioară pe care am văzut din ianuarie 2023, ok? Deci RSI interesant, am mai văzut aici în 2021 până în 2023 ceva similar, deci da, zice că am putea vedea, să zicem așa, ceva de genul ăsta, dar pare că, să vedem întâi unde se oprește corecția. Weekly-ul pe MACD, care uite ce s-a întâmplat aici, sunt două chestii care au prins în momentul de față cei care au dat long aici pentru Bitcoin. Și de ce s-a întâmplat corecția asta? Păi ai două chestii. Vorbeam de weekly-ul care arăta fenomenal, adică a închis aici, au zis buyerii, gata băi, dăm long până în all-time high, ceea ce din nou n-a fost, plus cumulat cu cross-ul pe MACD, au zis buyerii, gata, am făcut cross-ul pe MACD, bam, papa, la revedere, mergem de aici, ceea ce nu e chiar atât de ușor de multe ori. Când dai aceste închideri bune, când dai MACD-ul care îți face cross pe weekly, se întâmplă manevre, ok? Se întâmplă manevre în preț pe care le vezi și în momentul de față. În prima fază poți să iei 63.000, să cumva longs, cei care au luat longuri aici în regiunea să fie lichidați, ok? În range-ul ăsta, să duci prețul în 63.8, 64 de mii în range-urile astea de jos, să-i lichidezi pe aia și de-abia apoi să faci mutarea în regiunea de 71, adică să nu pleci cu ei în cârcă, ok? Și am mai văzut mutări de genul ăsta de la BTC, Bitcoin în continuare nu se oprește, cuțit în cădere, uite aici deal 2 cât de roșu e, uite cât de roșu e aici deal 2, similar cu zonele astea, Bitcoin pare că nici data asta nu se regăsește, dar partea bună e că aproape de suport aici în ceea ce privește prețul. Dar și asta, bun, și asta a dus, adică weekly-ul închiderea plus asta au zis gata mă, mergem. Plus, dacă ne uităm la Fear and Greed Crypto, Fear and Greed-ul tuturor era la grid și este în continuare la grid, dar nu o să mai fie pentru mult timp. Dacă ne uităm aici la grid, ia stai așa, îi dăm cu un zoom aici ca să se vadă, facem așa, deci grid, da, putem să vedem, grid săptămâna trecută, grid ieri, grid azi, da? Eram în regiunea de grid aici, destul de complicat ca Bitcoin să-ți ducă direct all-time high-ul de acolo, din range-ul ăla. Deci toate astea au dus la corecția pe care o vedem momentan și dildo-ul ăsta. Acum asta dacă ar închide sub 62.7 ar fi mega negativ, ok? Mega, adică ar șterge toată asta cu buretele de aici și atunci da, putea fi bearish, dar momentan vedem cum se transformă săptămâna asta, care pare că una destul de volatilă aici în ceea ce privește Bitcoin, dar toate piețele în general. Poate piețele știu ceva ce noi nu știm, asta rămâne de văzut, ok? Bun, deci cam asta e analiza, ne uităm și la UST.D, cumulăm imediat pe asta. În concluzie, aproape de bounce, zona verde, 64.2, poate un pic sub 63.8, zone de bounce aici pentru BTC mai devreme sau mai târziu. Ok? Vrem să vedem că ține nivelul ăsta pentru ca ulterior să urcăm 66.7, 67.4. Mâine mă aștept la un bounce, ok? Vedem și 200 moving average care aici a dat bottom-urile în trecut pentru Bitcoin. Se poate observa pe 4 ore și asta mi se pare relevant pentru voi să aveți pe grafic în momentul de față. Dacă ștergem un pic aici, putem să vedem destul de clar, aici a dat bottom-ul, și aici, odată ce ai picat imediat sub, ți-a dat bottom-ul. Acum apare că din nou vine VPVR-ul plus 200 moving average pe 63.7, 63.5, regiunea asta de aici. Pare cât de relevantă pentru un bounce și mâine probabil vom vedea bounce. Deci destul de clar pentru toată lumea să înțeleagă și vedem la final de săptămână. Finalul de săptămână, vi-l zic de pe acum că poate, nu știu, nu avem live, e 50-50 în momentul de față, ok? Finalul de săptămână vreau să-l văd
peste 65.586, adică peste astea două candele de aici din septembrie. Frumos aș vrea, desigur, să-l văd peste 68.000, dar nu știu dacă îl vedem. La nivel median ar fi foarte, foarte bun să închidă peste 67.000. Okay? Orice sub ar fi destul de nasol aici. Nu știu dacă mai putem vedea săptămâna viitoare un atac la all-time high. Am închis cu Bitcoin deoarece știe toată lumea. Acum, dominanța. Dominanța aici a făcut un bounce și ieri și astăzi cu Bitcoin în scădere, cu toate că inițial a avut un dump din 59, acum pare că din nou Bitcoin scoate aici cap momentan. Încă bullish, pare că nu și-a făcut dumblaua total aici dominanța, dacă ne uităm un pic, pare că nu și-a făcut dumblaua total, ai mai avea poate un 59.7 aici pentru dominanță sau poate chiar ceva de genul ăsta, intrând peste 60% aici ca trenul. Acest rising wedge încă rămâne, ulterior mă aștept la un alt coin season după ce Bitcoin sparge all-time high. Ar fi foarte, foarte frumos Bitcoin să mențină 63.000, să urce în all-time high, să urce dominanța în range-ul ăsta și atunci să putem vedea și alt coin season. Nu, cam asta ar fi. UST.D imediat. Trebuie să facem toate analizele importante până când începe Champions League, nu? Presupun că probabil vă uitați pe urmă la Champions League. UST.D, off. All time high, off. Ce fake out a fost aici pe USDT.D. Ai fi zis gata, mă, ne facem planul, moetul scoatem de la naftalină, a venit fake out-ul sub nivelul ăsta de aici de 5.2, s-a dus până în 5.13, n-a închis săptămâna, hai să ne uităm un pic la săptămână, a închis-o undeva la 5.15 și următoarea săptămână a făcut asta. Nu prea bine momentan, nu prea bine. Asta nu înseamnă că nu ești încă bullish aici. Înseamnă că din nou ți-a făcut așa cum e el. Încă ți-a făcut o reacție aici. E important ca reacția să nu vină peste 6%. Asta e important. Orice nivelurile astea, nu știu, 5-6 până în 5-7, dacă se oprește aici ar fi ok. Pentru ca ulterior să vină să-ți confirme nivelul ăsta aici de 5-2. Adică dacă văd asta, ar fi extrem de bine. Dacă vedem asta și asta îmi confirmă că da, Bitcoin poate mai are un pic aici de probleme. Ar putea, dacă vedem asta ar fi excelent. Deci asta am vrea să vedem în momentul de față la UST.D cu o confirmare înapoi sub 5.2 și apoi să-ți ia nivelul ăsta de aici de 5.15 pentru a putea vedea în sfârșit all-time high. Momentan fake out de frumusețe planetară în ceea ce privește aici USDT.D. Atâta timp cât ăsta menține nivelul ăsta și ăsta e fake out, nu poți să te gândești la all-time high, dar ai maxim în scădere și poate încă unul aici înainte ca să vedem mutare. Tot bullish la macro, deci să nu faceți confuzie, la macro cred că Bitcoin până ulterior își va face dumblaua lui, tot în sus va merge, numai că vezi câteodată durează mai mult decât te-ai fi așteptat. Bun, deci USD.D arată și el așa. Total 3 ne-am mai putea uita aici, înainte să intrăm în alte analize. Total 3 din nou urcă în regiunea asta superioară 638 și n-a reușit. Intră în acea teorie că ai putea din nou să pui un minim în urcare peste regiunea asta și ar fi excelent. Adică să-l vezi undeva aici la 597 până în 586 ar fi excelent. Ne uităm și la ETH sau plângem și ne uităm la ETH? Și bun, ETH-ul din nou și la suport imediat să găsim aici ETH-ul corespunzător, da, pe Coinbase ăsta. Mai băgăm niște apă și flotări. Vorbim de 120k, 150k pe BTC și el, săracul, nu poate urca în 70k. Păi, Ionuț, aurul a stat în lateral 10 ani înainte să facă breakout, adică, înțelegi, breakout-urile nu se întâmplă, adică ai momente în care poți să stai în lateral o perioadă. Pentru Bitcoin, să zicem, 8 luni este mult, că nu-l compar cu market cap-ul aurului, dar se poate, adică se poate sta în lateral o perioadă până când la un moment dat vei vedea un breakout sau un breakdown, că este probabilitate și pentru asta, de asta trebuie să înțelegi cum merg piețele în general, dar probabilitatea din punctul meu de vedere încă este pentru tauri în procentaj destul de mare, a zice 65-70%. Dar din nou trebuie să înțelegi că nu merg piețele, adică imediat, bam, cum te aștepți să duce la 150.000, dar probabil da, Bitcoin se va tranzacționa acolo 150.000, poate chiar 200, dar poate să dureze mai mult timp decât ți-ai fi imaginat tu, ok?
Bun, Daniel, ce părere ai de Joana și adopția cripto în România? A vorbit ceva Joana de cripto? Eu n-am văzut, cel puțin n-am văzut eu. Adopția cripto în România este nasoală, deoarece ai văzut ce se prefigurează prin media, prin România, plus și spațiul de cripto dă această oportunitate a celor persoane să pună cripto doar într-o lumină proastă de cele mai multe ori și să evite lucrurile pozitive care totuși se întâmplă în acest spațiu. Okay? Deci adopția de cripto în România probabil nu va crește până când nu vom vedea mai multă așezare. Am aici un 05 Igor de la Frodo, imediat mă uit și la nu știu dacă s-a mai întâmplat ceva aici relevant, mă uit și pe știri un pic. ECB Panetta, Eurozone economy is weakening. Da, oricine putea să zică asta, probabil da, va fi prima care va intra în recesiune Europa, deoarece nu mai are inovație la aproape nimic. La aproape nimic, mai avea la mașini în trecut, dar se duce și aia, se duce și inovația pe mașină, altceva nici nu prea mai avea. Nasdaq-ul acum 30 a picat undeva la 2%, de asta și probabil Bitcoin a picat în regiunile alea de jos aici. Cât timp noi vorbeam aici, bun, mai departe, nu vedem altceva că s-a întâmplat. Bun, revenim la ETH. Like-ul, dacă vă place, desigur îl găsiți aici și sponsorul canalului la XFI, aveți link-ul în descriere, puteți testa platforma, o platformă pe care eu o folosesc. Bun, puteți da butonul de like aici, vedeți video Melise care probabil a făcut 16.000 de vizualizări, dacă nu l-ați văzut încă îl puteți viziona. Bun, ne întoarcem la domnișoara, asta am fi vrut să vedem, suport aici din regiunea asta, suport în 2685 și apoi 2800, ceea ce nu s-a întâmplat, ne-am întors în bottom acum pentru domnișoară, n-a ținut nici regiunea asta verde aici, ar fi frumos ca asta să fie fake, să ne întoarcem peste 2589 aici pentru ETH, totuși ETH-ul același lucru, minimum urcare, inclusiv aici, ok? Atâta timp când menținem regiunea asta de 2400 ar fi bine, ok? Ar fi bine să o menținem, ar fi bine să menținem și regiunea asta de 2467, 2500. Pare la zona de bounce, mai devreme sau mai târziu, probabil mâine înapoi în range-ul ăsta de sus, de aici, cel puțin asta preconizez pentru ETH, pare din nou la un suport. Dacă se oprește din picat bursa americană, ar fi excelent. Ar fi excelent, închidem VPVR. Bun, deci ETH cam așa arată momentan, dar la macro îți spune aici, să zicem așa, un tip de acumulare cu minime în urcare și aici rezistența de care nu poate să scape momentan, rezistența peste 2681, doar când urcă peste nivelul ăsta, la fel ca Bitcoin peste zona de 68.000, rejectări, ok? E frumos totuși de văzut că am urcat pentru prima dată din septembrie de aici peste regiunea asta, nu mai zic, aproape am atins 2765, n-am mai văzut acest preț din august, din range-ul ăsta de aici. De măcar încearcă. Acum, dacă ne raportăm un pic la daily aici pentru ETH și cum arată, fără să ne uităm doar la preț un pic, încearcă, dar desigur vrei să vezi 2800-le. 2800-le foarte, foarte relevant. Destul de neutru aici, dar măcar ai formațiunea asta care îți dă o mică încredere. RSI-ul și el aici similar cu Bitcoin, ne spune numai minime în urcare și maxime în urcare, ceea ce îți dă o mică încredere aici. Weekly-ul arată așa, weekly-ul dacă ar închide așa n-ar fi prea bine, ți-ar închide în low, ai vrea să-ți închide 2653 și ăsta ar fi un semnal că ăsta de fapt a fost fake out serii, au încercat să împingă, n-au putut să închide aici, pe urmă săptămâna viitoare vom tranzacționa 3000 plus pentru ETH. RSI-ul interesant că face aceeași mutare pe care a făcut-o Bitcoin acum o săptămână, două, când picase sub 60.000, fix aceeași mutare, a urcat peste SMA 14 pentru prima dată din martie, apoi picase, dacă țineți minte, ne uitam la RSI aici, când Bitcoin a picat sub 60.000, arăta la fel, chiar arăta la fel și asta vrei să vezi închidere peste 45 și suport aici în SMA 14 și apoi continuare. Interesant, seamănă destul de mult cu Bitcoin de acum o săptămână, două, când a picat sub 60.000 RSI aici. Și acest MACD la fel, adică MACD-ul la fel, vedem că sellerii în continuare sunt slabi, chiar și săptămâna asta sunt slabi aici pe ETH. În range-ul ăsta ETH, MACD-ul la negativ. Nu poți fi prea bearish de aici, chiar că mai picăm, nu poți fi prea bearish din range-ul ăsta de aici de MACD, cu acești seller care sunt în picaj de multe săptămâni la rând în ceea ce privește MACD-ul. De aceea, binișor, dar vreau să o săptămână asta, similar ca Bitcoin, vreau să văd că buyerii intervin.
Vreau să văd buyerii că intervin și îți închid peste 2600, 2640, 2650. La fel ca la Bitcoin mă aștept la un bounce mâine, aici, vedem noaptea asta că mai vin ceva corecții sau nu, dar mâine mă aștept la un bounce, fie că testează ETH un pic mai jos, 2433, fie că testează 2403, mă aștept la un bounce mâine în regiunea asta 2540-2600, regiunea superioară, ok? Bun. De ce a picat piața? Că s-a vândut, de asta a picat piața, dar în mare parte pentru că bursa americană arată așa, Nvidia minus 2,71, Apple minus 2,53, Google minus 1,48, Meta minus 1,98, poate se știe ceva, habar n-am, poate se pregătește Israel să atace Iranul și noi nu știm, Amazon minus 2,21 aici, ce mai vedem interesant, Tesla, earnings de la Tesla, unde e Tesla? Where is Tesla? Tesla aici minus 1,54, Coca-Cola care au raportat, nu mai țin, imediat ne uităm și la partea de earnings și la partea de economie, nu ce se mai întâmplă pe acolo pe la macro financials, Visa, Mastercard, JP Morgan, aici băncile un pic binișor. Băncile binișor și partea de asigurări cât de cât binișor aici, în rest până și Lily Eli picaz. Deci nu arată bine, Nasdaq-ul e problema. Deci Nasdaq-ul a dus la probabil această corecție amplificată aici pentru cripto, în care momentan probabil vom avea bounce mai devreme sau mai târziu. Să uităm și la Bitcoin. La BTC, vedem ce face BTC-ul 65, bun, pare că bounce-ul e acolo, e păturnantă, dacă ne uităm la ultimele minute, e păturnantă aici bounce-ul, exact cum v-am zis. Bun, Sofia aflat că Tesla a vândut BTC, nu cred că e asta, ceva în Georgia, Tension Georgia, statul Georgia, nu știu, dă Trump aici niște tweet-uri, habar n-am ce naiba face, a dat tweet peste tweet. Așa se întâmplă mereu înainte de alegerile americane. Da, înainte da, dar acum ai mai multe chestii pe masă. Minusul asta pentru Nvidia, care vorbesc peste 3 trilioane, înseamnă miliarde vândute azi, da. Correct. Dacă ne întoarcem pe Bubbles, GOAT aici, ba revine, ba nu revine, injective-ul, dacă ținea un 20 era binișor, deci am zis de ENA și ZK îți încearcă minime în urcare, dar la fel și Bitcoin, dar la fel și ETH în momentul de față, BIM stă extraordinar, AVH decent atât timp când menține 130-120 binișor, am vorbit și de link, asta vedem top 200. Top 200, unde vrem să vedem și Hartul. Momentan în top 200 aici cred că este Multiverse X, ultima oară era aici, acum nu știu dacă mai e, dar vrem să vedem și Hartul pe lângă Multiverse X. ZK, minus 8,5 astăzi. Apropo de ZK, hai să intrăm un pic și pe Twitter, să vedem știrile aici în ceea ce privește ZK Sync, dar și alte chestii interesante mai de nuanță, la care poate mulți nu se uită. Ne uităm și la florurile pe ETF-uri imediat și revenim la analize, că nu scăpăm de ele, de abia o oră și 29, nimic, momentan doar o oră și 29 e bine. Dacă mergem pe cripto aici, să ne uităm ce s-a mai întâmplat. Gary Gensler urează la mulți ani, iauzi Gary. Eve of an election. Mr. Gensler, you're also busy in parallel with the crypto industry. I think there's consensus on the eve of an election that all of those parties involved and responsible want to hammer out some sort of new jurisdictional framework for crypto regulators to make some progress on settling oversight of that industry. Can you talk to us about the work you're doing there and if you're making any progress in that field? Look, there's nothing incompatible about the ledger technology. You know, it's just this Halloween, it will be 16 years since Satoshi Nakamoto wrote that white paper. So happy sweet 16 in a week. There's nothing incompatible about a ledger technology, decentralized ledger technology, and the securities laws. And it's important that in the securities markets that investors get to decide on their investments, but they get the proper disclosure, that we guard against conflicts of interest and the like. And we're going to continue to do that at the Securities and Exchange Commission. If a market's ever going to have trust, it also needs to come into compliance. And a lot of this field, and we've seen the challenges in this field where a lot of people have lost money. Regular investors have lost money in a field that's not providing the fundamental disclosure about their projects, about these investment contracts and these schemes. And that it's a field that has a lot of conflicts in the middle of it. Ok, deci asta a zis Gary aici. Bun, deci a urat la mulți ani Bitcoin pentru white paper-ul făcut de Satoshi în octombrie, acum la final.
În 2008 știm foarte bine, atunci a venit, în octombrie a venit Satoshi cu white paper-ul, nu neapărat tranzacționarea, white paper-ul a dat Bitcoin către lume. Bun, mai avem ceva, miliardarul Paul Tudor Jones, care a fost printre primii care au deschis poarta pentru Bitcoin în sfera instituțională. Noi vorbeam despre Paul Tudor Jones din 2019, pentru cei care sunteți vechi aici, și mulți ziceau, ce mă, că nu e nimic, Bitcoin se tranzacționa atunci, nu știu, la 7.000, 6.000, ceva de genul ăsta. Și acum Paul Tudor Jones revine și zice asta despre BTC și HAUR. Și foarte interesant și ar trebui să analizăm un pic asta. Ia să vedem. Given all of the things you're saying, are you off buying gold and Bitcoin and I think all roads lead to inflation. Foarte tare. El zice că toate drumurile duc în inflație. Toate drumurile duc în inflație. Mă, când a performat Bitcoin cel mai bine? Păi când am avut inflația de la 2-3% la 9%, nu în momentul când a ajuns în top, desigur, inflația. Dar în spanul ăla în care inflația urca, Bitcoin a performat binișor. But does all roads lead to inflation, therefore gold is a good investment? Is Bitcoin a good investment to you? I'm long gold, I'm long Bitcoin. Este long pe aur și long pe Bitcoin, domnul Paul Tudor Jones. I think commodities are so ridiculously underowned. Corect. Zice că commodities sunt foarte undervalued, ceea ce vorbeam și noi aici, că tot ne uitam la ele de atâta timp. So, I'm long commodities. I think most young people find their inflation hedges via the NASDAQ. That's also been great. It's probably some combination. I probably have some basket of gold, Bitcoin, commodities, and NASDAQ, something like that. And I would own zero fixed income. If I had my cash, it'd be very short term. The playbook to get out of this, you see it in Japan right now. They have 2% inflation, 30 basis points overnight. They don't want to raise rates. The playbook to get out of this is that you inflate your way out. Bun, deci el pariază pe inflație. Foarte interesant, având în vedere că pare că inflația este în cădere. Vine oare un val pe inflație mai puternic după ce câștigă Trump? S-ar putea, dar câștigă Trump, el aproximează așa, Paul Tudor Jones. Câștigă Trump alegerile, din nou în prima fază dolarul se devalorizează, Trump aduce din nou inflația și anul viitor vom vedea din nou inflație și mai mare și așa vor crește și asset-urile, nu? Și atunci vom intra într-un everything bubble, ceva de genul ăsta. E interesantă opinia lui Paul Tudor Jones, pe care cât de cât să zicem o împărtășesc, dar nu acum pe partea de inflație, ci anul viitor, după vară, cel mai probabil inflația va prinde contur dacă Trump vine președinte, dacă nu, mai complicat. Ziceam de ZK. Buenos Aires, deci Argentina, am zis Brazilia. Buenos Aires devine primul oraș care emite ID-uri descentralizate pentru cetățenii săi. Prin integrarea Quark ID în platforma MIBA, peste 3,6 milioane de cetățeni din Buenos Aires au acum control asupra documentelor prin blockchain și prin ZK Proof aici. Sursa ZK Sync. Foarte bine. Foarte, foarte bine. Bullish din punctul meu de vedere asta. Bullish. Bun. Da, bun. Deci bullish mi se pare. Bullish mi se pare știrea asta pe ZK Sync și dacă ați văzut, început să urce ZK aici, început să urce după știrea asta, urcase nivelul de 15.3 și apoi am văzut Bitcoin că a avut corecție și desigur și l-a avut corecție, dar trendul bun aici, trendul bun în continuare, trend de bottom aici în ceea ce privește ZK Sync și rămâne analiza asta pentru ZK mai devreme sau mai târziu în zonele superioare. Pică stream-ul, dacă pică stream-ul am pus-o, momentan pare conexiune excelentă, pică? Nu pică, pare conexiunea excelentă, deci o fi de la tine. La mine nu pică. Gensler, unde ai fost când FTX s-a prăbușit? Da, unde era? Era la șpriț pe undeva. S-a analizat închiderea de pe APT peste 10. Îți dau un preview, nici n-are rost să ne uităm pe grafic neapărat. Poate ne uităm mai târziu, dar peste 10 ar putea fi un șanul foarte bullish. Bun, Celestia asta destul de bine pe scăderea asta? Da, pentru că vine deblocarea și urmează pump-ul cel mai probabil. Știi foarte bine că în pump-uri poți să te uiți și la ULD, același cu ai avut pump. Deci dacă piața mâine face bounce, așteaptă-te, ok? Așteaptă-te de la Celestia să aibă un pump mult mai mare. O analizăm mai în detaliu un pic mai târziu. Bun, deci ne-am uitat și aici la ZK, nu știu dacă ar mai fi ceva interesant, pare că nu pică, ceea ce este bine.
Ai comentate cu 1000 de like-uri pentru Daniel Nița, aș aprecia dacă apăsați pe un like doar dacă vă place. Bun, mergem mai departe. Vanek au lansat un produs financiar numit Solana ATP, care permite investitorilor să participe la staking. ATP e o exchange de product, este un instrument financiar care urmărește performanța unui activ, în acest caz Solana. ATP-urile astea sunt de obicei în Europa, sunt similare cu ETF-urile. Nu vedem aici Vanek, destul de bine, aș zice. Tether a depășit capitalizarea de piață de 120 de miliarde, încă sunt mulți în Tether aici, dar probabil când va pica sub 5% vom vedea o ieșire masivă. Vorbeam de ETF-uri aici, ETF-urile Bitcoin din SUA au depășit intrări de 20 de miliarde USD în primul an, de aproximativ 10 ori mai mult decât ETF-urile de pe aur în primul lor an. Nu poți fi asta bearish. Acum, desigur, poți să te uiți să zici că nu e aceeași inflație și desigur nu este aceeași scenariu în care era aur. Corect, adică trebuie să-l ajustezi un pic la inflație, ceea ce este corect, dar totuși rămâne un an foarte puternic aici în primul an pentru Bitcoin. Dacă tot vorbeam de ETF-uri, hai să ne uităm un pic la ele și la Bitcoin și la ETH, să vedem ce se întâmplă. Doar ce am avut câteva zile foarte bune și pare că ETF-urile și faptul că ai outflow-uri sau inflow-uri sunt direct corelate cu prețul Bitcoin în momentul de față, dacă s-a observat. Bun, putem să vedem aici, am avut, ne uităm pe Bitcoin ETF, putem să vedem că am avut multe zile la rând, vreo 7-8 zile la rând, numai de inflow pozitiv de, cred că, peste 2 miliarde aici. Foarte bine. Un volum nemai văzut, cel mai probabil de aici, din iulie. Bun, de aici. Acum putem să vedem că ieri am avut un outflow aici, dar și ieri, în zona asta de outflow, a cumpărat în continuare BlackRock. Adică BlackRock aici se poate vedea pe 22, în continuare a adăugat 638 și HODL a mai adăugat. În rest am avut ARK-B care a ieșit aici undeva la 2000 de BTC și alte nu prea au adăugat. Dar în continuare bine, asta se va vedea la un moment dat, ok? Supply shock-ul este pe vine aici, având în vedere că avem discrepanța dintre faptul că Bitcoin-ul de pe exchange-uri pică în continuare și este scos de pe exchange-uri, iar ETF-urile în continuare acumulează. Asta nu poate fi decât bullish și desigur pregătește mutarea pentru Bitcoin, care cel mai probabil va fi în zona de sus ulterior, dacă nu va veni vreun Black Swan între timp. Bun, dacă ne uităm aici la Ether, spre osebire de Bitcoin, Ether a avut flow pozitiv ieri, se poate observa aici. Ciudățel, cu toate că vezi, bam, deci a avut, păi având un upgrade, nu mai țin minte cum se numește, nu e atât de relevant ca să-l ține minte neapărat, dar a avut un upgrade pentru ETH și poate de asta am avut, să zicem așa, roadmap-ul pentru Ether e acolo și se țin băieți de el, ceea ce este bine. Și poate de asta, dar la fel, pare că flow-urile în creștere și pentru ETH și un pic mai slab, desigur, un pic mai slab. Dacă ne uităm aici cine a cumpărat, tot BlackRock cumpără în continuare. BlackRock putem să vedem că n-a mai vândut de mult, nici nu știu dacă a vândut vreodată ETH. Nu știu, dar în ultimele zile clar nu, se poate observa aici cât a adăugat. A adăugat 438.000 de ETH, adică extrem de mult. Sigur nu se compară cu ce a ieșit din pasa asta de Grayscale, adică putem să vedem aici 992 de aproape 1 milion de ETH au ieșit aici din Grayscale și de asta totalul încă este pe minus 144 față de Bitcoin, care ne uităm un pic la fundamente aici, ai plus 358.000 de BTC, adică pe plus overall din ETF, ceea ce e imens din punctul meu de vedere. Ok, bun. Deci ETF-urile în continuare destul de bune aici și pregătesc terenul pentru că la un moment dat Bitcoin să facă breakout și toată piața. Bun. Cea mai mare bancă de Singapore ne-a servicii de tokenizare și cam atât. Bun, o să fiu la Binance Blockchain Week săptămâna viitoare, miercuri și joi, o să fiu în Dubai. Deci dacă sunteți, poate stați în Dubai, poate nu stați în Dubai, poate sunteți la conferință sau nu, mă găsiți acolo, ok? Asta ca să știți, o să fiu 2 zile acolo, imediat vă arăt. La mine pe Twitter, Real Daniel Niță, exact așa, Real Daniel Niță, mă găsiți aici, aproape 50.000, mulți boți în ultima perioadă, asta e destul de clar aici, dar totuși am spart regiunea de cât era, 45, 46 și acum pare că ne ducem spre 50.000, dar cu ceva boți cel mai probabil.
Bun, dacă ne uităm aici ce s-a mai întâmplat, Ioana o să pună despre Celestia și despre deblocări, probabil vom vedea video ei duminică și apoi Melissa vine posibil săptămâna asta, adică vineri, cu un nou video pe partea de trimestrul 3, da, trimestrul 3, vedem ce s-a întâmplat în cripto în trimestrul 3, care mi se pare important să vedem overview-uri și lucruri pe care am putea să ne uităm în viitor, ok? Bun, le puteți vedea probabil în următoarea săptămână ambele videouri. Ce mai vedem aici? Am fost prin România, săptămână importantă. Bun, am mai vorbit despre asta și tot am zis Tesla, General Motors, Verizon, ne uităm și pe earnings-uri imediat. Am fost un pic prin România, am ajuns câteva ore pe la Castelul Bran, dar n-am stat foarte, foarte mult, dar frumos ca întotdeauna. Cu toate că n-a stat niciodată Vlad Țepeș aici, sau Dracula, cum vrei să-i zici. Bun, destul de bearish aici, asta am mai vorbit de ETF-uri în primul an. Bun, ce mai era? Da, am zis asta, că o să fie oficial la Binance Blockchain Week aici, 30-31 octombrie. Bun, cam atât, ne întoarcem, zic eu, pe grafice, o să mai închidem de aici din tab-uri care nu ne mai interesează, nu și fier în grid aici și toate cele, ne-am uitat și pe SUI, pe tokenomic și pe toate cele. Much love, Rege zice aici CryptoGunner, aici până la final, much love aici CryptoGunner care este membru de 9 luni, puteți să fiți și voi din membri, puteți apăsa butonul de join, probabil îl găsiți numai dacă sunteți pe desktop. Bun, ne întoarcem. Hai să luăm un pic super chat-urile la puricat și apoi ne întoarcem să mai facem analize și pe celelalte. Imediat. Vedem ce am ratat până acum. Le luăm de la prim. Bun, membru de 33 de luni, Mihai, încă aici. Mihai, much love. Targeturi pentru Tao în bull market. Zice Victor Dan. Începem cu Tao. Tao care îmi place. Tao USD, deci facem și fetch imediat după Tao, Dacă aveți super chat-uri acum, în următoarele 10 minute, 20 de minute, cam așa ar fi pentru super chat-uri. La Tao mi se pare simplist, ai nivelul ăsta foarte, foarte clar, 467, toate cât țin nivelul ăsta foarte, foarte bine. Acum m-aș arunca să cumpăr Tao aici, no way, Josei, adică n-aș vrea să cumpăr Tao aici, ci măcar aș vrea un pullback în regiunea de 0.5 care ar putea veni 448, dar nu m-ar interesa, sincer, aș vrea Tao în 353, 278 regiunea asta. Un pic bearish momentan, cred că ulterior vom vedea 1000, întrebarea e dacă în primă fază vine și face asta. Vine și face ceva de genul ăsta, ok? Și spre asta aș înclina sincer. Cred că Tao va mai da oportunitate aici. Cred că Tao va mai da oportunitate în nivelul ăsta. În 362, poate un pic sub 362. Ca să spun aici dublu bottom, un fel de minim în urcare și încă unul aici. Cam asta am putea asista în perioada viitoare. Dar clar că până când nu pică sub regiunea asta, încă nu poți să ai targetul respectiv. Arată cât de cât bearish. Dacă te uiți la RSI, uite unde e. Aici, dacă te uiți și la stocastic similar, MACD nu prea îți arată mare lucru, iar volumul este în scădere aici, gravă pentru Tao. Bearish, a zice, dar nu poate fi extrem de bearish până când 470 nu pică. 470 s-a adus, probabil nivelul astea, deci care, din nou, ăsta ar fi nivel de acumulare, 284-362, dar cât mai aproape de nivelul ăsta pentru mine personal. Eu aș acumula 231-284 aici. Fetch. Dacă ne uităm la fetch. Dacă uităm la fetch, ai 1.3 aici pentru fetch, destul de clar, avem nivelul ăsta de 1.28, 1.25, n-am putut să urcăm peste nivelul de 1.49, 1.54, din păcate. Putem să observăm aici, avem nivelul ăsta rezistență, și aici din nou și ar te întors în bottom. Frumos ar fi să țină nivelul ăsta să te îndrepți spre 1.5, ar fi foarte bullish asta, foarte, foarte bullish. Acum, nu mă interesează fetch aici, până când nu-l văd înapoi sub 95 de cenți, nu prea relevant, poate la macro să face un dublu subsol, ar fi foarte, foarte frumos, aș mai adăuga poate nivelul ăsta de aici pentru fetch. Dacă ne uităm la EMA-uri pe fetch, ai încercat să urci peste 9.21 EMA, n-ai putut, acum vrei să vezi din nou închidere peste 1.415. Un pic bearish, hai să uităm la RSI un pic pe fetch. Dacă suntem aici la suport, asta e partea bună. Dacă ăsta menține suport aici ar fi extraordinar. Stocasticul zice că ai mai putea vedea corecție până în 42, iar MACD-ul
cross, dar acum pare vrea că recross aici. N-am vrea recross pe fetch. N-am vrea, doar ce target ar fi înapoi în 1 sau sub 1. Sau poate am vrea pentru cei care vor să acumuleze aici fetch. Bun, ce mai e aici? Deci Tao, îi mulțumim lui Diusi, Adrian Marius, mersi de 1.99, analiză pe Tia, te rog și o părere despre deblocări. Hai să facem Tia, dacă toți suntem aici. Tia, care s-a ținut bine, dacă revine piața mâine, Tia va fi printre primele care vor performa. Tia se luptă cu zidul verde în continuare, dar îți încearcă minim în urcare cu volum aici, destul de frumos. Daily-ul ăsta nu-ți dă mare încredere, pare că e un pic nehotărât, dar atât timp cât ține 5.55, ok. Ce ai vrea să vezi de la Tia? Minime în urcare, să țină, să testeze poate 5, dacă cumva Bitcoin mai pică noaptea asta și mâine să-ți încerce nivelul ăsta și apoi până în deblocare, care vine în vreo 7 zile, nu? Cam așa, pe 30, să vezi 8-2. Ăsta ar fi scenariul perfect aici pentru Tia. Să vezi 8-8-2. Am mai făcut Tia mutări de genul ăsta rapid? Da, poți să te uiți aici cât de rapid a urcat, 40-30-40% într-o zi. Deci nu e, să zici că n-am mai făcut mutări de genul ăsta. Ce aș vrea să văd asta. Acum, dacă nu văd mutarea asta în 8.2 și apoi ar fi perfect dump în 6.2, suport aici grind, asta ar fi perfect pentru a poziționa din nou pentru 12 plus la un moment dat pentru Tia. Dacă nu vedem asta și vedem că rămâne aici până în 30 și piața rămâne nasoală pentru Tia, deoarece Bitcoin nu face nimic și stă 63, 62, 65 și nu face absolut nimic și nu urcă peste 70.000, atunci putem vedea Tia că se întoarce aici, ok? Și ar putea face un fake out sub nivelul ăsta în deblocare, ar putea veni 3.7, 3.6, 3.3, maxim zice 2, 3, dar nu cred că vedem regiunea asta de aici, dar orice dump în deblocare o să cumpăr. Orice dump sub regiunea de 3.8.4 o să fiu cumpărător aici pentru cele astea, deoarece eu personal cred că ăsta mai devreme sau mai târziu se va tranzacționa în range-urile astea superioare, ok? De aici. Ok. Deci astea sunt scenariile. Momentan arată binișor, dar noi să vedem dacă vine bounce-ul mâine pentru Bitcoin. Dacă vine bounce-ul mâine pentru Bitcoin, probabil să spun tranzacționa 6.2, 6.4 și atunci ai un scenariu real ca în următoarele 7 zile să poți să împingi regiunea superioară. RSI-ul ce ne arată aici pe daily? Nu ne arată extraordinar, un pic bearish. Weekly-ul, dacă ne uităm, weekly-ul pare că vrea un pic de rejectare, posibil undeva 42, dar bine, atâta timp când menține SMA 14, poți să ai din nou rejectare de care am vorbit mai devreme, ok? În care să faci divergență bullish, în care să-ți facă sub 4, 3, 8, să-ți facă divergență bullish și RSI-ul să-ți mențină zona asta, să facă grind după. Ar fi chiar bine ceva de genul ăla, adică un dump în deblocare cu un RSI în urcare și ai putea avea divergență bullish și ulterior să împingi regiunile superioare. Cred că a venit vremea și pentru Celestia mai devreme sau mai târziu. Bun. Ne uităm și la SUI imediat. Aveți puțină răbdare. Aveți puțină răbdare. Bun, mai departe, Tia, Necula Bogdan, mersi, AAV, zone de exit. Zone de exit pe AAV au rămas același, am răbdare pe AAV, dacă are ceva importanță în cripto ar fi AAV pe DeFi. Bun, momentan AAV ce a făcut? Asta e zona de bear, pe care o vedem aici, linia verde, în zona de bear, aici, dublu, triplu, 4 bottom, minim în urcare, a spart în sfârșit regiunea asta, în sfârșit a spart range-ul ăsta, suport, dacă ar menține zona verde ar fi excelent, chiar 115, n-ar fi rău, bam, aici și ulterior să-ți împingă range-ul ăsta de 282, care depinde cât de mult vrei să ții AAV. Aici ar fi un prim nivel interesant, apoi ar mai fi 464, 534 și apoi all-time high-ul peste 1000. Pentru mine personal, până când atinge aproape de regiunea asta de all-time high, nu mă interesează să ies din AAV, ci dacă s-ar mai întoarce aici, în range-urile astea de jos, sub 75, aș mai acumula ceva AAV long term, ok? Momentan ar fi foarte, foarte bine să ține zona verde să-ți ducă mai sus, ok? Dar un pic bearish pe termen scurt, ai putea să vezi un 130, n-ar fi exclus aici, 130. Ai răsai totuși la suport pe weekly, iar MACD-ul pare că vrea să dea un pic înapoi și vede ceva acelerat. Asta ar putea duce un pic spre regiunea de 135. DJT, acțiunea lui Trump, mersi DJT. Văzusem ceva pe DJT. DJT. Urcare astăzi, da, uite, Trump media aici urcă, interesant. Asta ți arată că Trump ar putea câștiga, nu? Având în vedere faptul că urcă acțiunile lui.
Aici, asta o formațiune frumoasă de dublu subsol. Ar putea veni în range de 45 înainte de alegeri, dar probabil dam de aici, ok? Probabil dam de aici, din nivelul ăsta. 45-55, cel mai probabil pentru DJT, dar îmi place. Îmi place, cineva știe ceva aici. Cineva pare că știe ceva sau încerc să manipuleze prețul. Bun, bună asta cu DJT, mi-a plăcut, de asta am și făcut-o. Bun, mai departe. O analiză pe Pancake, te rog, Daniel, să fie pace. Pancake. Pancake. Pancake, unde îl vedem pe ăsta? Pancake Swap, presupun. Imediat. 1.8 pentru Pancake. N-arată prea bine. Putem să vedem că da, a venit de aici, s-a testat nivelul ăsta, fake out, s-a întors în range-ul ăsta. Acum a încercat un bounce și n-a putut să-l facă. Ce arată? N-arată extraordinar, sincer. Îl facem din nou. Ai nivelul ăsta foarte, foarte clar delimitat aici de suport. În regiunea 1.08-1.31. Dacă ne uităm frumos aici, ăsta e nivelul. Dacă ăsta e bottom-ul, aici vei vedea din nou suport în regiunea asta și ceva de genul ăsta. Spre asta aș inclina momentan. Momentan aș inclina spre 1.25-1.8. Din nou bounce din regiunea asta și ulterior high-urile care ar fi undeva pe aici, undeva în 4.41. Cam asta aș vedea. Încă o mers o lună, 2-3 în lateral și pump în 4.85 cel mai probabil pentru asta. Acum că pierde nivelul ăsta ar fi undeva 0.21 următor target, dar nu înclin spre asta, ci înclin spre din nou aici un potențial bottom și măcar targetul ăsta de aici 4.45 în primă față pentru Pancake, dar cam atât. Nu știu dacă ăsta va mai trece vreodată de 10, sincer, adică 10 ar și putea vedea un maxim. Bun, mai departe, vedem câte like-uri s-au strâns aici. Câte like-uri s-au strâns, câte like-uri nu s-a strâns. Imediat. Bun, ce uitasem aici, așa, bam, punem Xview aici, perfect. Bun, dacă ne uităm la like-uri, 874, aproape de 900, cred eu că o ducem într-o 1000 până la final. Aveți aici toate linkurile de care aveți nevoie în descriere, aveți danițe.ro shop, aveți Patreon aici în descriere, aveți Xview, desigur, de tranzacționare pe cripto, aveți NordVPN-ul, discount până la 70 ceva la sută, vă puteți răzgândi. Tot pe linkul ăsta de aici după o lună, dacă nu vă place vă puteți răzgândi aici, bun. Aveți Bybit-ul, aici pe Bybit aveți un airdrop de $500 zic eu pentru o poziție de trading, dacă faceți cont prin linkul ăsta, deci l-aveți aici. Ok, aveți eToro pentru acțiuni, aici la fel pentru ETF-uri aveți Binance-ul desigur reducere de 10%, iar Ledger, Trezor, toate astea le găsiți aici, astea toate sunt linkuri de afiliat, adică ajutați canalul overall. Bun, mai departe. Ne-am oprit la Cake, Ionuț Alexandru, mersi, o fi uitat, o ai să dai ce vrei să zici, nu știu sigur. Poate da, poate nu, poate da, poate nu văd decât un 10 euro pe care l-ai dat aici. Bun, mergem mai departe, începe și Champions League-ul. Champions League-ul la cripto încă se lasă așteptat, o analiză pe Pancake. Apropo, ați văzut că multă lume crede că acum VCSP va bate pe Rangers. Multă lume, din nou, similar cum am jucat cu Olanda, țineți minte, toată lumea era, mai distrugem pe olandezi, acum toată lumea e foarte pozitivă înainte de meciul cu Rangers FCSB și cred că FCSB-ul nu va câștiga, cred că va da gol, dar cred că probabil va pierde meciul ăsta cu Rangers, sper să mă înșel. Vreau să câștige FCSB-ul, dar văd prea multă emulație acum din partea asta și când noi avem acest orgoliu, atunci se întâmplă problema. Bun, ce vedem aici? 12K soldați nord-coreeni, da, am văzut-o pe asta, am văzut-o, ceva acolo pare că se pregătește. AI Music, am văzut o analiză pe stocks, te rog, Main Street, Main, facem super chat-ul și de pe X-Portal, mă găsiți Daniel Niță, imediat îl facem și pe ăla. Main Street Capital Corporazione. Main Street, bine ca și acțiune long term. Dacă ne uităm aici din 2008, grind up. Ai avut aici această corecție în 2020, a fost 14 asta. Aici în 2020 a făcut aici all time high.
ți-a găsit suport. Bine, în continuare, atâta timp cât ține 46, nu poți fi prea mult bearish. Termen scurt, da, termen scurt poate retestez 49. Adică termen scurt aș putea să o văd aici, poate 48-49 a zice. Vreau să văd un pic și weekly-ul ce ne zice. Același lucru, pare că pe termen scurt, poate termen median, am putea să găsești o mică corecție. Ulterior, posibil să împingă mai sus. Acum, care ar fi targetul aici, dacă ne uităm din range-ul ăsta? Ai avea target undeva până în 56 aici, măcar, și apoi poate 70. Bine, main-ul. Bine, trebuie să le mai analizăm în următoarele săptămâni. Momentan înclin într-o corecție aici, destul de clar poate în regiunea asta, dar ulterior posibil mai sus. Îmi place. Bun. Mai departe. Părere, schimb ARB cu ZK, păstrez 8 și ZK. Minus 20%. Minus 20% decent, dar dacă ai vrea să schimbi în ZK, trebuie să acumulezi ZK în continuare, că asta e problema. Eu n-am schimbat tot Arbitrum, am schimbat jumate, aș schimba din Arbitrum în ZK. Și restul aș ține, deoarece nu știi care în final va performa. Dar minutul ăsta nu e atât de rău pentru a putea schimba și a drămui poziția cât de cât decent. Full n-aș, dar jumate posibil aici. Bun, mai departe. Aici până la final ce Crypto Gunner match-up sau One United pe BVB 0.5 entry bun. Hai să vedem One United și apoi mergem pe X-Portal. One United Properties. Avem aici un dump pe One United 0.5. Na, e greu să zici că e un entry bun, având în vedere că n-ai niciun fel de asta aplicat din 2021. Ok? Și a făcut un fel de IPO aici, a mers în regiunea 0.76. Și poate bine că IPO-urile astea au corecții mai mari, 38, a zice minus 50% măcar ca să fie cât de cât o intrare bună. 0.4. Nu știu dacă scapă fără 0.4 aici acest One. Momentan ar putea un bounce. Acum, dacă tu vrei să faci GCA în range-ul ăsta, poate n-ar fi rău. Poate, nu e sfat financiar. Dar 0.4 ar putea fi un minus 50%. De obicei, pe IPO-uri să fac GCA de la minus 50%, deci ar putea fi un 0.4 aici. Și n-am urmărit să văd dacă au făcut ceva cei de la One pe partea de capital, nu neapărat partea de dezvoltare. Partea de dezvoltare a Bucureștiului stau bine One United Properties, dar în rest n-am urmărit să văd ce au mai făcut în rest. Bearish poate să aibă o reacție aici, dar ulterior cred că am putea vedea regiunea asta înainte de un bottom. Adică mai repede aș vrea să văd o formațiune de bottom decât să intru un cuțit în cădere. Fie că rea regiunea asta și îți încearcă un bottom aici, reacumulez aici, fie vine aici și încearcă un bottom aici în range-ul ăsta și apoi reacumulez range-ul ăsta. Aici nu mă interesează, adică aici pe mine personal nu mă interesa, e mijlocul la nimic. Okay. Și în mijlocul la nimic, cuțit în cădere, intri aici 15.000 de buy-uri ar trebui să dai. Bun, mai departe. Deci am zis de One United. Bun, unde am rămas? One United, da. Bun. Bun, mai departe, apropo, vezi că Bogdan super chat. L-ai dat aici, completare. Mersi, Bogdan. Mersi. Ionuț, Alexandru, vă dat 10 euro, dar n-am văzut să fi lăsat ceva, sincer. Nu știu, poate mai mă uit, dar n-am văzut să fi lăsat ceva de analiză. Mai dă un super chat mic dacă vrei ceva să-ți analizezi, Ionuț. Intru imediat pe X-Portal. Apropo, a dat gol Barcelona aici pentru și Barcelona și Manchester City. Mie că 7 Sparta Praga. Bun, intrăm pe X-Portal. Putea să fie FCSB. Putea. X-Portal. Ne uităm. Bun, avem așa. Ți-a plăcut boborul pe care l-am făcut pentru tine? Și aș mai întreba dacă ți-ar plăcea să ai un videocall cu Adam Bates de la MVX. Nu ne-ar plăcea. Mi-a plăcut meme-ul. Dacă nu știți, uitați-vă la mine. Mi-a plăcut cel cu bobor. Mult mai aproape de realitate decât primul bobor. Dacă ne uităm aici, unde e? Unde e Bobor Daniel Niță? Where is? Nu știu, nu-l mai găsesc momentan. Era undeva, l-am pierdut. Era la un coment undeva. Momentan, gata, uite, l-am găsit aici. Mult mai aproape de realitate. Mult mai aproape de realitate aici ăsta.
Mult mai bun, al zice. În legătură cu Adam Bates, da, cu Benny, cu Adam, cu cine vrea de la Multiverse X, nu e niciun fel de problemă. Bun, mai departe, mai avem ceva aici, mai avem ceva sau facem random? Random de pe chat să curgă pentru analize aici pe chat. Nu doresc nimic, mulțumesc pentru live-uri. Mersi și eu, Ionuț, Alexandru, apreciez foarte, foarte mult faptul că ești in community. Bun, mai departe, hai să vedem, o Solana este? Dacă ne uităm la Solana ETH ne spăriem. Mamă, Solana cât de strong e, vai de capul meu. Vai de capul meu cât de strong este Solana astăzi, plus 2%, vai și cât de bine arată. De ce arată bine? Pentru că ți-a ținut suport aici în 164-165 după ce aspare regiunea asta. N-ai ce. N-ai cum. De asta, uitându-mă la Solana, nu pot să fiu beriș pe piață. Cred că vine bounce-ul. Uitându-mă la Solana strict. Solana arată putere aici. Arată putere mare. 186 target. Frumos Solana. Frumos. Încă am portofoliu, nu mai vând. Până nu sparge all-time high-ul, nu mă ating de Solana. Aici. Bine, arată puterea. Asta îți arată că probabil avem manipulare în ceea ce se întâmplă pe Bitcoin astăzi și asta probabil ulterior va fi un fake-out. Vedem Bitcoin-ul 66.000. Bounce frumos. Ok. Cine a luat long-ul a fost mulțumit. Cine a luat long-ul a fost mulțumit. Aici să mai zică lumea că îmi zice Danielță că urcă sau scade. A făcut bounce frumos aici. Asta nu înseamnă că neapărat să termina corecția. Posibil noaptea asta în continuare să mai retestez week-ul ăsta de aici. Dar binișor. Revenim la Solana. Extrem de bine. Solana îți arată putere și asta îmi dă încredere că ce vedem astăzi nu este realitatea. Uitându-mă la Solana aici. Strong EF. Regiunea de 186 frumos. La macro și mai bine. Probabil va ataca all-time high-ul mai devreme sau mai târziu. Sol ETH te sperii. Te sperii numai dacă te uiți la Sol ETH. Yo, mă întreba cineva că să mute. Am zis până când nu pică regiunea asta aici, nu m-aș muta din Solana ETH. Nu m-aș muta din Solana ETH. Bine, acum care sunt targeturile de breakout aici pentru Sol ETH? Frumos. Ai regiunea de 00862, deci mai ai un pic până la o posibilă rejectare aici. Sol ETH. Sol BTC care arată excelent. Solana BTC arată excelent aici. Pare că vrea înapoi în zona de high. Da, Solana probabil va performa mai bine ca piața în perioada viitoare. Plus că avem ceva interesant ieri pe Pump Fun. Ăștia, mereu fac ceva interesant. Asta am vrut să facă e-gold, nu? Un fel de Pump Fun. Să facă măcar și ei ceva. Există MMVR6, dar nu am niciun fel de dezvoltare și probabil niciun fel de suport. Dar ce s-a întâmplat aici? Unde e? Asta. You can now tokenize videos on Pump Fun. Upload your video, choose a thumbnail and make your coin stand out. Everyone on the main page will see it. What will you create? Deci poți să faci un video, poți să-l creezi meme și în 2 pași ai făcut moneda. Iute. Tare. Yeah. Do not come. I'm gonna come. Deci da. În 5 secunde, în 10 secunde ți-ai uploadat video și ai făcut. Tare, ceva nou. Adică ceva nou, asta vrei să vezi. Pare că ecosistemul Solana în continuare performează aici. Probabil Solana va veni anul viitor cu inflația pe Solana, dar până atunci probabil performanța va menține. Va menține aici Sol versus ETH. Bine, foarte, foarte bine. Foarte bine. Salut, faci tu o analiză pe LMVR. Pe ce-l facem pe ăsta? USD pe cripto, LimeWare. Bearish AF, sir. Bearish AS, pump and dump. Target cel mai probabil înapoi în 008 până în 006 și aici te rogi la sfinți să țină. Pump and dump, cam asta. Nimic altceva. De rău să ține nivelul ăsta. Probabil va ține nivelul ăsta de 6 cenți în prima fază, dar nu știm. Axelar, da, Excel-ul care a stat extrem de bine. Hai să ne uităm un pic la Axelar aici, care sta bine. Dar nu ăsta este graficul. Asta bine. Ataca zona de $1. Bun, vedem aici Axelarul, rezistența de la 0.91 foarte importantă, se poate observa de ce. Zona asta de 0.91 este rezistență, suport, rect, rezistență, aici rezistență, clar, regiunea de 0.90 de cenți foarte importantă. Bullish totuși,
atâta timp cât menținem nivelul ăsta, nivelul 75-78, adică asta ar putea reacumula aici, după ce are acumulat range-ul ăsta și ulterior să se testeze 1.3. Și spre asta înclin momentan în ceea ce privește această criptomonedă Axelar aici. Nivelul ăsta de 0.78, 0.75 destul de relevant. Pierdem range-ul ăla, atunci da, mai un pic mai bearish, dar bullish pe Axelar long term. Macro bottom aici pare pentru măcar o încercare în regiunea superioară, măcar. Altceva. SUI, da. Da. Da, da, da. 1.93 pentru SUI aici. Nu știu dacă mai dă oportunitate, dar dacă dă, ar fi 1.4, 1.3, 1.1 oportunități pentru SUI, pentru cei care vor să acumuleze. Dacă vor, nu le bagă nimeni SUI pe gât, ca să nu zicem altceva cu S. Bearish un pic ar putea, dacă te uiți la macro, asta chiar dacă s-ar întoarce în 1.7, ok. Regiunea de 1.69 e ok aici, foarte, foarte ok, cu suport în range-ul ăsta destul de decent, aș zice. Ai 1.49, 1.3 aici, destul de relevant. Dacă mai vedem ceva, da, ai 1.7, 1.5, bearish un pic, bearish un poco, dar un pic la suport, posibil bounce mâine până în 2, adică nu m-ar șoca să vedem bounce în zona aia de 2. Daily nu mai vedem mare lucru, un pic bearish, da, ok a zice, atâta timp când menține 1.7, probabil ăsta va reacumula range-ul ăsta și va încerca mai sus cu timpul, ok, cu timpul. Avem aici RSI mare, poate un pic în regiunea asta. Murad Satoshi meme. Bun. Toți ăștia care promovează meme coin nu-și dau seama că de ce le promovează. Nu că le-ar plăcea să le promoveze. Bun, mai vedem aici un pic pe MACD, un pic de selleri, un pic după ce desigur a performat foarte, foarte bine. Sui ok, e ok. Menține 1.7, ok, probabil reacumulare aici pentru mai sus. Hai egala Bayern München. Bun, mai devreme, mai departe, nu mai devreme. Mai avem ceva, deci am făcut și Suiu bine, pare la bounce, pare că se va întoarce peste 2 aici. Mâine s-a ținut oricum bine astăzi pe dump-ul ăsta, ceea ce este extraordinar. Saga, dump, pump, ca de fiecare dată. Ce fac ăștia aici, ca să văd ce se întâmplă pe Saga. Vreodată când au insider information, înainte de acele volturi, știu că se face snapshot-ul, se întâmplă asta. Okay. Știu că vine snapshot-ul, bagă miliardele, milioanele în Saga, o pompează în regiunea asta, s-a terminat snapshot-ul, op, corecție. Acum vedem când vine următorul snapshot. Dacă se întoarce pe aici, prin 1.7, poate ar fi interesant pentru Saga, dar în rest nu. Dar de asta pic așa, deoarece a venit snapshot-ul și s-a dat deja, verificați și voi dacă aveți Saga la staking, dar nu dă mare lucru, sincer. Airdrop-urile au murit, sunt moarte și îngropate. Vedem anul viitor poate. La Sui s-a dat airdrop. S-a anulat golul lui Bayern München. La Sui s-a dat un airdrop pe Deep. Apropo de Deep aici știu că CryptoAce este fan pe Deep. A avut o corecție majoră ieri, dar a urcat destul de bine. Încă bullish ăsta, atâta timp cât menține 0.04, pare un pic bounce. Va merge ca Sui cel mai probabil Deep ăsta. Dar s-a dat un airdrop bunicel aici. Posibil mai sus, dar atât timp când menține 0.04, de exemplu. Pixel, că ziceam de el că e pe radar, a început și el să scoată capul. Asta am zis nivel de acumulare aici, foarte, foarte frumos. Am analizat și el pentru Patreon. Apropo, pe Patreon fac în fiecare săptămână aproape mega market review, la fel cum facem aici, doar pe analize, aproximativ 2 ore și ceva. Aveți linkul mai jos pe Patreon. 0.16 cu analize la cerere și am avut ieri pixelul. Targetul încă rămâne 24, 28, 32. Arată binișor pentru bottom. A avut un pump mare aici, un pic de corecție. Cred că ulterior vom vedea, depinde cât închide din această zonă, vom vedea măcar un 28-32 pentru pixel. ZK-ul l-am analizat, place în continuare, pare din nou un minim în urcare mai devreme sau mai târziu aici pentru pixel. Axelor l-am analizat, Dimu pare și asta un minim în urcare, atât încât menține 1.34, Link-ul hai că sub 10 măcar, dar și ăsta încearcă un bottom aici. Dacă s-ar întoarce din nou în 8 aș fi cumpărător pentru el. Am acumulat, dar și analizat.
Teta 1.22 nu se regăsește, ți încerc ceva aici, dar până când urcă 1.64 nu putem să ne gândim la nimic relevant. Pithu aici, toate au aceeași strategie, aceeași corecție, atât din când menține 29 ok, parcă îți încearcă un bottom aici ulterior. RB-ul cam același lucru, îți încearcă un bottom în regiunea asta de 0.5 momentan. Hartul, ziceam, arată în continuare bine. Sunt și la conferința Nvidia, ceea ce este extraordinar pentru o companie românească să fie acolo. Vedem dacă ține nivelul ăsta pentru apoi 2. Sunt bullish pe Hart în continuare, cum am fost și de aici, dacă mai țineți minte. Deci că e chestiunea de timp până când probabil vom rula high-urile pentru ăsta. Sunt pe plus pe Hart. Nu mă gândesc să vând momentan. Bun, Atom 4.6, Atomul trebuie să urce peste 6.2, nu ne interesează nimic sub regiunea aia, la fel și Gold. Absolut nimic, încearcă o reacumulare aici, 32 este triggerul, peste 32 Moon. Sub 32 nimic, sub 32 NEMA, nimic. Total market cap, Doge, Gold, Tadau se întoarce spre entry-ul de 2. BNB și cam atât în materie de altcoin-uri aici, a zice, cam atât. MPC-ul se chinuie un pic spre 10 cenți aici, dar nimic relevant. Bun, Layer 0. Layer 0. Ne uităm. Layer 0, da, Layer 0 aici, 3, 2, 4, cam ar fi zona, un pic bearish atâta timp cât rămâne sub 4-2 aici, iar fake out, iar dublu top, n-ar fi să se întoarcă din nou aici și aici din nou probabil vor veni din nou buy. Aici ar fi un risc cât mai calculat, între 2, 4 și 3, 7, bearish. Agen, facem pe astea că-s mai nou și îmi plac. Agen, hey. Agen din nou, aici îți ții răsuflarea la Agen. Ok, deci dacă vrei Agen, ăsta e nivelul care te-ar interesa. Dar ăsta e nivelul care te-ar interesa din perspectiva riscului. Dacă pică, de exemplu, sub 2.9, același ca DIM. Faci același lucru ca DIM, faci același lucru ca Manta și ai toată zona asta până aici. Și probabil va veni minim până în regiunea de $1. Nu m-aș încumeta eu personal la Agen aici, adică știind istoria, ce s-a întâmplat până acum. Dacă vrei totuși un mic risc, ține cont că dacă pică sub 3, la revederci. La revederci. Bearish din perspectiva mea până când nu rea măcar regiunea asta 37 aici, Agen. Aevo și ne uităm un pic să vedem partea de earnings și partea economică, deoarece vin chestii puternice și vom avea din ce în ce mai multe live-uri mergând desigur de săptămâna viitoare. Vom avea din ce în ce mai multe live-uri de săptămâna viitoare. Să recuperăm duminicile pierdute. Bun, daily avem aici Aevo, tot în aceeași formațiune de subsol. E posibil să stea aici o perioadă în regiunea asta subsol. Ulterior cred că va încerca 1,80 de cenți din range-ul ăsta, dar cam atât la Aevo. Zic că l-am făcut mai devreme. Zeta, mi-ai stricat Ghiuveta. Da. Bun, a venit pullback-ul, după cum ne așteptam, în regiunea asta și pare, da, Zeta bine. Zeta formațiune bună aici de subsol, nu știu cum n-am văzut-o, dar o vedem acum. Zeta foarte frumos aici, exact în așteptare, 1-2, 1-7 cel mai probabil pentru Zeta. Îmi plac formațiunile astea, foarte frumos Zeta aici. Dacă îți face break-up peste 0,77, e nivelurile superioare, place, e bun. Ape Long Lift, hai să ne uităm un pic la Ape, nu? Știu că aveți mulți bags. 1-2, așa pare, dar 1-6 cred că era o regiune rezistențială. Deci asta era regiunea de acumulare, 97, 56, 1, și apoi mai avea rezistența, da, avea aici o rezistență micuță, nivelul de 1,83 pe care aproape a atins-o. Totuși vedem că buyer-ul ăsta n-a ieșit, ar însemna că poate mai încerci de aici un bounce în nivelurile superioare, gen 1,826. Dar cam atâta pe ăsta. Bun, ce mai vedem aici? Ce mai vedem? Renzo. Ne-am uitat pe ăsta de mult. Renzo.
Nu cred că ăsta e Renzo USD. Vrem să vedem pe ăla de pe Binance. Rez USD. Când o pânda în Japonia? Imediat. Renzo, bearish. Nu m-aș arunca aici la el. Adică atâta timp cât menține 0,5 ca rezistență, îți încearcă un mic bottom aici, dar mai repede spre regiunile astea m-aș arunca spre Renzo. Dacă ar atinge un cent, 2 cenți pe acolo pe undeva. Îți încearcă un mic bottom aici, dar nu m-aș arunca prea tare. Nu m-aș arunca prea tare. Hai că până la urmă ai egal la buyer. Bun. Hai să facem partea economică. Dacă ne uităm la economie, calendarul economic, imediat. Bun. Calendarul economic, avem așa, am avut speech-ul lui Lagarde aici pe 23, a zis că un mic slowdown pe economia din Europa, vă puteam zice și eu asta, nu e ce fel de problemă. Avem durable goods, month over month aici, care ar mai putea avea un impact. Apoi avem săptămâna viitoare pe 29 JOLTS, job openings, care ne-ar arăta un pic, ne-ar da un preview pentru piața muncii de pe 1. Ce mai avem? 30 octombrie GDP-ul din Uniunea Europeană și, desigur, quarter over quarter din SUA. Interesant. Plus, pe 31 avem BOJ Interest Rate Decision în Japonia, care, da, ar putea avea un impact. Vedem la ora 6 dimineața, ora României aici. Și, desigur, începem noiembrie în forță planetară cu unemployment rate-ul de vineri. Posibil să avem live. Rămâne de văzut când avem live săptămâna viitoare, dacă avem joi sau miercuri. Vedem. Ar putea fi interesant un joi aici, poate, mai mult decât miercuri, 30, doar ce este și finalul de lună plus BOJ-ul care vine aici. Ar putea avea mai multă volatilitate, plus intrăm în linia dreaptă pentru alegerile SUA de pe 5. Apoi, desigur, luna viitoare avem așa. Am zis unemployment rate-ul și non-farm payrolls. Avem alegeri prezidențiale pe 5, care plică într-o marți. Vom avea live clar aici, mai multe live-uri în săptămâna asta. Plus, desigur, joi pe 7, ca naiba de obicei este miercuri, avem decizia lui Jerome Powell. Plus, vineri, Michigan Consumer Sentiment. Interesant, între toate astea avem earnings, calendar, imediat. Earnings, calendar, nu știu dacă putem să vedem doar cele importante. Ia, stai așa, stai un pic. Stai un poco, că vreau să văd pe investing.com. Vreau să le văd doar pe astea importante. Vreau să pun aici filtru. Filtru. Importanță mare. Vreau să văd doar importanță mare. Bun. Hai să dăm zoom in. Și să ne uităm. Bun. La zoom avem așa. Avem Coca-Cola care a bătut, cu toate că a bătut, este pe minus. Ce mai vedem aici? IBM-ul încă se așteaptă aici. AT&T-ul n-a lovit partea de revenue, de încasări. Altceva relevant, General Dynamics, APS un pic nu. Atlas Corp nerelevant, Hilton nerelevant, T-Mobile o să mai fie un pic interesant. Tesla astăzi putem să observăm 25. Ok. Bun, ne întoarcem. A luat o razna de tot. Bun, Tesla, aici putem să vedem 25,4 a așteptat, iar EPS-ul undeva la 0,59. Posibil să rateze un pic aici Tesla din perspectiva mea, având în vedere cât de prost a performat compania în ultima perioadă și mutările pe care le-a făcut. Posibil să rateze și posibil ca Tesla să ia o corecție, dar rămâne de văzut ce zice și Elon în call-ul respectiv. Acum, dacă ne uităm la săptămâna viitoare și ne uităm aici ce se întâmplă, putem să vedem marți. Marți începem cu Alphabet, adică Google, avem Visa, avem AMD, avem McDonald's, care a scăzut în ultima perioadă pentru că s-au găsit niște bacterii E. coli plecate din McDonald's, ceea ce nu e bine. Pfizer aici, avem PayPal-ul,
Chipotle, care ne arată desigur consumatorii din SUA, cum se poziționează. Deci începem destul de puternic pe partea de earnings-uri. Apoi avem miercuri, avem Microsoft-ul aici, avem Eli Lilly, nu Lely, pe partea de healthcare, destul de important și ăsta, ADP-ul, destul de bun, Airbnb-ul aici, DoorDash, pe partea de consumatori, putem vedea aici. Da, avem multe săptămâna viitoare, se poate observa. Ce mai vedem irelevant? Mai e ceva joi, Apple, Amazon, Mastercard. Deci săptămâna viitoare să fie de foc din perspectiva raporturilor financiare. Raporturile financiare care cred că la marile companii vor veni un pic decente și de asta posibil să vedem corecția astăzi în așteptarea celor raportări financiare în care e posibil să vedem ceva pampuri atunci. Okay? Deci avem important aici, a zice, săptămâna viitoare. Plus finalul de săptămână, care spuneați pe data de 31, în același timp cu Apple, în același timp cu BOG. Aici că mai repede facem live joi, doar ce avem și Apple și Amazon în același timp aici, un pic mai important. Mai avem ceva, avem ExxonMobil pe 1, vineri pe 1 Chevron cu desigur șomaj. Bun, cam asta urmând, deci de foc. Începând de săptămâna viitoare intrăm în linie dreaptă, foc intens, foc la foc, să zicem așa. Bun, mai departe, stăm la earnings, nu cred pentru că o să dureze ceva până la earnings respectiv, zic că mai stăm vreo 10-15 minute aici, că am analizat cam tot ce era relevant. Acum trebuie să intrăm și un pic pe acțiuni. La UST.de ne-am uitat, Solana stă destul de bine aici. Dacă ne întoarcem un pic în top 200, ce ar mai fi relevant de văzut în top 200? Gold vedem că a picat Neiro, Dog, parcă mai coinuri în afară de Gold ăsta nu prea stau excelente și Cat un pic, Zeta stă bine. Vedem la astea pe verde un pic, Zeta apare din top 200 aici pe verde, în rest mai nimic. Iar din top 100 avem ICP-ul pe verde, $8, avem Jupiter aici care se ține bine, doar ce să ține ecosistemul Solana bine. Popcat-ul, SPX-ul, din nou meme coin, Solana pe verde aici, Optimism care stă foarte, foarte bine, este 1.9 rea bull market-ul. Ce ar mai sta bine? Cam atât aș zice din ce văd aici, altceva nu prea. Altceva cam medie de minus 5% în momentul de față pe majoritate. Ce face Bitcoin în timp ce am vorbit noi aici? Urcă 66.001, văceam că suntem la suport mai vrem sau mai târziu bounce, îmi place week-ul ăsta, acum dacă mâine am recăpătat 66.5, 66.6 ar fi extraordinar aici pentru piață, iar Solana ți arată că cel mai probabil mutarea asta este un fake out pe care o vedem astăzi, cel mai probabil. Bun, hai să mergem la Stonks, să vedem ce se întâmplă pe acțiuni, pe acțiuni. Coinul un pic în picaj aici, dar bine în continuare dacă ne uităm pe un daily, atâta timp când menținem 190-196, binișor aș zice. Pentru ăsta, Path-ul dă înapoi din 13, binișor încă am mai putea 15, Silver de înapoi după ce ieri încerca spre all-time high, n-a putut, Nvidia după ce a făcut all-time high, dă un pic înapoi, dar bullish, adică menține 134, Meta, all-time high, dar pare că va găsi corecție înapoi în regiunea de 538 gol și Liverpool, frumos. Aici, Baba 97, a dat înapoi, Baba posibil să întoarcă în 86, să mai reacumuleze ceva aici, Baba în regiunea asta, înainte să facă mutare în 183-190. Tesla destul de bearish aici, posibil să vezi un week în range-ul ăsta de 202 sau un pic sub 200 astăzi, dar apoi probabil vine bounce-ul de aici de undeva din regiunea asta, chiar că earnings-urile probabil nu vor fi extraordinare. Nasdaq-ul, că am ajuns și la el, încerca all-time high-ul, ok a zice, atâta timp când menținem 19.931, ok aici, pare la suport, nu e nimic wow momentan. Aurul pică și el un pic și e normal să o facă, PLTR-ul pică și el un pic și e normal să o facă după ce a făcut asta, să sperăm că se întoarce sub 37 și mai jos ca să mai pot să mai acumulez.
Ce mai vedem pe aici? Unde am sărit S&P-ul? Unde e S&P-ul? Unde e S&P-ul? Uite la aici, minus 1% doar. S&P-ul în continuare bine, adică o corecție normală, atât timp când menține 5722, n-ai la ce să te gândești bearish. VIX-ul, o mică arcuire aici, dar nimic fenomenal. Ne uităm și la bonds imediat. DXY un pic la rezistență, probabil vei găsi rezistență din regiunea asta, sperăm. Nu e atât de rău pe cât pare, asta e concluzia. Bonds. US2 urcă un pic mai bine azi și asta vrei să vezi aici. US10-le un pic mai bine, dar un pic mai slab, dar încă avem această inversiune dacă ne uităm pe yield curve, dar pare că totuși nu e atât de rea pe cât pare, deci recesiunea încă ar fi la o distanță de multe luni de zile. Iar TLT-ul mai are până când ajunge în 82. Deci dacă aurul a început să performeze, TLT-ul încă nu. TLT-ul încă n-a ajuns să bată. Dacă ne uităm și la commodities aici, gazul natural urcă un pic, 3 poate ar fi un target. Orange just în regiunea superioară nu ne interesează. Oil aici a atins un mic target de 70, dă un pic înapoi din 70-71. Porumbul urcă un pic, dar nimic relevant. Grâu urcă un pic, dar nimic relevant aici. Are dreptate Paul Tudor Jones, commodities sunt subevaluate, dar probabil va mai dura ceva până când vor face subsol aici. Altceva ce ar mai putea fi? ETF-urile, ETF-ul de iBit aici pe Nasdaq încă arată bine, doar un minus 1,93. Dacă te uiți la ETF-ul ăsta nu prea zici că ești bearish pe Bitcoin aici. Uite cum arată ETF-ul, minimum care. Bine din punctul meu de vedere, Bitcoin și îți arată ETF-ul de Bitcoin asta, adică stă aici, având în vedere că spotul se tranzacționează spre range-urile astea, ETF-ul bine aici. Vreau să văd și ETF-urile de ETH, un pic mai slab, vreau să văd ETH-A, un pic mai slab, dar pare că și până și ăsta îți formează un bottom aici pe ETH. Dar îți arată strong ETF-ul de Bitcoin, îți arată strong Solana, ceea ce din nou ce cu gândul că corecția asta e pe terminate mai devreme sau mai târziu aici pentru Bitcoin. Okay? Mai devreme sau mai târziu. Bun. MSTR, da, MSTR, vedem ce face MicroStrategy. Da, MicroStrategy menține regiunile superioare, nu e rău după corecția asta. MicroStrategy probabil aici va pune topul, 319, 420, 400 și ceva. Stăm până când Tesla prezintă rezultatele pe Q3, improbabil. Mai stăm probabil 10 minute și am ieșit. Improbabil deoarece durează, trebuie să mai stăm o oră aici până când se întâmplă asta, dar țineți ochii pe cripto aici sau la mine pe Twitter, deoarece le voi pune acolo. Țineți ochii acolo. Bun, mai lăsați comentarii ce mai putea analiza aici. Am făcut cam overview pe tot ce s-ar putea face. Liniștea dinaintea furtunii, asta este clar aici pentru piețe. Apple-ul pe corecție, deoarece în următoarele 12 zile va fi furtună, dar și bună și rea probabil, rămâne de văzut. Înclin încă bullish înainte de alegeri, dar vedem. Ape ne-am uitat mai devreme, ce am mai ratat, dacă am mai ratat ceva, asta e de văzut, dar nu cred că am mai ratat mare lucru. Biden administration DOJ sends letter to Elon Musk warning that his daily 1 million giveaway to register voters in swing state might be illegal. Asta, Elon Musk vrea să dea 1 milion pentru cei care se înregistrează în fiecare zi. Deci orice, îți dai seama ce miză e în joc. Bun, arunci un ochi pe Monero, nu știu dacă ar mai fi ceva de Monero de văzut. Monero versus Tether. 156 momentan pe futures aici. Nimic, până când urcă peste 179. Litecoin, hai să sta Garlinghouse că vine ETF-ul pentru XRP. Apropo, Garlinghouse e cam singurul care este pro Kamala și donat pentru Kamala, asta de la XRP. Litecoin în moarte clinică, dar posibil să facă un pound la un moment dat în regiune superioare, iar XRP-ul, dacă câștigă Kamala, singurul care ar putea pompa ar fi XRP-ul, dar momentan no way Jose. Pare că va veni înapoi în 0.43, poate chiar în 0.28 înainte de orice aici, XRP. Bun, BIM. N-am făcut BIM, ai dreptate.
Nu am făcut BIM. Dacă ne uităm la BIM, BIM avem 018. Da, arată bine BIM. Dacă te uiți aici la IMR pe BIM, asta vrei să vezi, urcare peste 921. Ai suport aici. Acum 0019, chiar și daily dacă închide peste regiunea asta, chiar și daily dacă închidem aici, probabil vom pompa în 273. Bullish, îmi place. Îmi place. Ok, altceva. Mara sau Riot? Mara Holdings. Dacă ne uităm la Mara, suntem pe un weekly la Mara. Da, dacă ne uităm la Mara, un pic sub presiune cei drept, dar la macro cât de cât decent. Probabil pullback în 13 aici, pe termen scurt. Termen median, posibil să vezi din nou un 2631 pe Mara. BNB arată la fel, adică n-are rost. Poate un PIR să ne uităm, vedem ce mai face, mai trăiește, nu mai trăiește. PIR. Momentan pare că nu. Pare că e din nou în regiunea de bear PIR. Dacă ne uităm aici, asta e o zonă de suport clară. Din nou pare că vrea să spargi regiunea asta, să se tranzacționeze în range-ul ăsta. Ar putea fi o oportunitate micuță aici, ca ulterior să-ți facă repump. Undeva, dacă face asta, dacă ceva de genul ăsta. Bun, măcar în 47. După. Ondo 0.5 pentru Ondo. Rămâne un pic bearish 0.5, 0.51. Dacă s-ar întoarce într-un triple bottom ar fi perfect și apoi 0.37. Un pic bearish. Un pic bearish aici. Bun, Rafael, nu știu ce ai zis, n-am văzut cu ce să te ajut. BNB-ul, văd pe cineva pe chat. BNB 579, din nou rejectare la fel ca Bitcoin din zona superioară, atât timp când menține 538, reacumulare, cam asta. IO, USD. Întreabă-mă, te rog, pe live de ce o să fie cineva la Plan B Lugano și dacă să vină să mă salute, o să am pe mine tricou cu Friros. Votram, zice Vivre. Dacă e cineva, o găsiți pe Vivre la acea conferință. Improbabil să vină cineva la conferința de la Plan B, dar dacă vine, e în Elveția, nu în Lugano undeva. Bun. Dar improbabil. Bun. Dacă vă duceți să sunteți acolo, o găsiți pe Vivre acolo. Bun, avem 14131 aici pentru IO. Pare că va încerca din nou regiunile de jos. Bullish peste 2 doar dacă rea 2, dar bearish un pic pe termen scurt. Bun, cam atât a zice pentru astăzi. Am cam făcut lucrurile destul de relevante, aș zice. Ca o concluzie, Bitcoin la bounce, probabil mâine vom vedea bounce-ul, posibil în noaptea asta sau mâine dimineață să încerc să retestez week-ul ăsta. Știu foarte bine că Bitcoin are mania asta de a face asta. Vedem volumul care a venit aici pe Bitcoin, foarte bun. Dacă am putea relua 66.800, 67.000, va fi foarte bullish, deoarece ăsta va fi interpretat similar cu regiunea asta de aici, din 15 octombrie, fake-up. Odată ce reluăm regiunea asta, ar fi perfect pentru a putea vedea 71.000. Cam asta pentru astăzi. Din nou, aș aprecia dacă lăsați un like la acest live. 2 ore și 34 de minute. Aici deja 1.000 de like-uri și apreciez foarte, foarte mult pe fiecare care ați dat like. Dacă ați ajuns până la zona asta de live, cei care se uită în reluare, lăsați un comentariu acum. Orice, nu știu. Orice și eu o să vă răspund la comentariul respectiv. Deci dacă ați ajuns până la 2 ore 34 aici, lăsați un comentariu și vă salut pe toți cei care vă uitați în reluare. Nu uitați că aveți toate linkurile aici. Aveți desigur XFIU, exchange de criptomonede de românesc, l-aveți în descriere, puteți tranzacționa. Aveți desigur și NordVPN dacă vreți să faceți cont la un VPN. Eu folosesc NordVPN de foarte, foarte mult timp, chiar înainte să fie
să am aici gen parteneria cu ei. Aveți XFI, cum am zis, Bybit pe partea de tranzacționare pe futures, aveți, dacă faceți cont prin asta, aveți undeva până o poziție până la 500 de dolari. Aici eToro, aveți desigur și Binance, Ledger, Trezor, toate astea le aveți aici. Discord-ul, intrați pe Discord neapărat, doar ce acolo ținem legătura. Instagram, Real Daniel Niță, Twitter, Real Daniel Niță, și intrăm pe ultima 100 de metri. Săptămâna viitoare va fi foarte importantă. Vedem dacă avem live duminică, vă anunț desigur pe Twitter ca de fiecare dată. Până atunci ținem legătura pe toate rețelele de socializare. Cred eu că ulterior vor veni vremuri și mai bune. Apare videoul Melisei, sper săptămâna asta, iar videoul Ioanei duminică sau luni. Melisa va vorbi despre Q3 overview, iar Ioana va vorbi despre Celestia și de blocări în general, care ar fi interesant de văzut de toată lumea. Vă puteți uita și la videourile din trecut, fie că sunteți pasionați de BRICS, fie că sunteți pasionați de recesiune sau de alte chestii, le găsiți acolo. Stay safe, comunitate, much love! Welcome. With a lot don't Banii, să nu vă... încă nu e investit, nu e cheltuit. Nu mai am niciun leu. Nu mai am niciun leu. Ce clădim, ca m-a spus meșterul Manole, ce a clădit ieri, a căzut alalt, cade și după aia de la capăt. Două, trei vorbe, bună seara și... Bravo, Bobe! Două, trei cuvinte și... Bravo, Bobe! Eu n-am banii necesari să investesc în astfel de monede. Eu bag cardul, scot milionul, îmi cumpăr ce am de nevoie și atâta tot. Nu mă pricep cu criptomonede și cu astea. Pentru un lapte bătut și un sandwich mi-ajunge.